Boom, baby! Suntem live! Seara de cripto, episodul 26 din sezonul 7. Magie, vrăjitorie, Bitcoin pump la datorie după ce am văzut CPI-ul, inflația CPI din SUA, care a fost una bună, ce să vezi. Oricum Jerome Powell ne-a zis de ieri, deoarece a fost într-o conferință de presă și zicea că nu vede inflația să fie problemă în momentul de față și am văzut că inflația a rămas destul de bine, cam la același nivel de așteptare cu piața. Chiar core a picat de la 3,8 la 3,6 de când m-am uitat, undeva pe acolo, și CPI-ul simplu a rămas la 3,4, unde era și luna precedentă la 3,4, așteptarea pieței la fel, și am văzut acest deal, deoarece piața în momentul de față apreciază că Jerome ar putea tăia chiar în septembrie, poate chiar două tăieri, septembrie și noiembrie, rămâne de văzut. Ați văzut ce nebunie s-a întâmplat din nou cu GME. Roaring Kitty, băiatul ăla din 2020-2021, care a dat acel traseu magnific pentru GME pe YouTube, adică a pus acel long atunci, în momentul ăla în care GME era foarte, foarte jos, și de acolo a plecat toată mișcarea asta, desigur, să lichideze fondurile de investiții, hedge fundurile, dacă e să luăm pe engleză, atunci în 2020-2021, și am avut o urcare foarte mare cu Wall Street Bet și ce s-a întâmplat atunci. Interesant că după mutarea aia din 2020-2021 am avut un mega altcoin season. Oare se repede istoria? Revine riscul în piață odată cu, să zicem așa, degenerații între ghilimele, deoarece Roaring Kitty, băiatul ăsta, n-a mai dat
un tweet undeva de vreo 3 ani de zile și a venit acum 2 zile cu un tweet pe care o să vi-l arăt și vouă imediat. E și aici pe thumbnail, da? Făcea parte din thumbnail, băiatul ăla care stătea așa de 2 ori și se juca, desigur, făcea referire la GameStop și am văzut din nou GameStop, care da, este o acțiune manipulată. Gary, alo, să-l sune cineva pe Gary să-i arate cum se duce în momentul de față GameStop, nu? Numai criptomonedele astea sunt manipulate. Gary, uite-te la tine aici, pe acțiuni, nu? Securities and Exchange Commission. Uite ce se întâmplă cu GME-ul, fix la tine acolo, în ogradă, se întâmplă o mega manipulare de preț, că altceva nu este, îți dai seama? Îți dai seama câtă putere are băiatul ăla, Roaring Kitty, care dacă îl vezi îți dai seama, zici, nu prea ai da prea mulți bani pe el, nu? E fix un degen dacă e să luăm așa. După 3 ani a dat un tweet și imediat acțiunea a urcat cu vreo 100% în câteva ore, ceea ce este ireal. Se va întâmpla și pe cripto ceva similar din punctul meu de vedere, da, deoarece shorții sunt din ce în ce mai mulți, mai ales acum câteva zile ajunsesem deja la un pic de hate, îți dai seama, tot Twitter-ul era aoleu, ce facem? Mergem la zero, bă! Știi cum e la unii? Când crește Bitcoin sau când crește piața, sunt supărați, domnule, că n-au putut să cumpere și ei mai jos. Bă, și când scade piața și scad altcoin-urile și scad astea, sunt supărați din nou că piața nu urcă. Cum o dai, nu e bine pentru unele persoane, deoarece piața îi joacă din punct de vedere psihologic. Aici îi joacă, ok? Aici îi joacă și pentru ei niciodată, bă, nu e bine. Nici când crește, nici când scade, nu e bine, domnule, niciodată. Deoarece n-au avut un plan, au investit numai în chestii foarte speculative, altcoin-uri speculative, orice speculativ, n-au avut un plan, nu dețin Bitcoin, nu dețin ceva mai safe, gen Ethereum, care n-a luat minus 65-70% ca multe altcoin-uri, ceea ce vă avertizam că din nou vor mai lua. Dar din nou, din punctul meu de vedere, încă nu suntem la un final de ciclu, încă este bull market. Bitcoin, da? Vine acum 22 mai. Dacă țineți minte, am făcut acel record în care am vândut atunci, am cumpărat de fapt 10.000 de pizza cu un Bitcoin. Bitcoin era la 25 și pe urmă a picat în zona de $22.000, cum mai țineți minte, acum un an de zile pe 22 mai. Acum este 65.200 în momentul de față în care vorbim. Unde e bear market-ul? Ethereum era 1.500-1.400, acum e 3.000. Adică unde e bear market-ul? Solana era $15-20, cred că undeva în zona aia. Acum e, 100 și ceva. Unde e bear market-ul? Înțelegi ce zic? Dacă ți-ai făcut temele corespunzător și ești de ceva timp aici, n-ar trebui să suferi. Nu mi se pare ăsta niciun fel de bear market, mi se pare o perioadă de reacumulare pentru mai sus, deoarece acolo suntem în momentul de față și din punct de vedere economic și din multe puncte de vedere suntem în sfera aia, să zicem, de reacumulare pentru mai sus. Plus v-am zis, toate fondurile astea de investiții, fondurile de pensii, toate vin, adică toate vin în momentul de față, acumulează băieții care trebuie să acumuleze. Ăsta este răspunsul, să zicem așa, mai pe drept. Da, întrebarea e, această mutare la Bitcoin 65.000 confirmă un bottom? Vedem. Imediat intrăm pe grafic și ne uităm care este nivelul ăla de preț la care ar trebui să ne uităm pentru, să zicem așa, avea o încredere mai mare că putem merge mai sus. Desigur, dominanța Bitcoin încă este destul de extinsă. Multă lume nu mai așteaptă un alt coin season. Ați văzut că meme-urile deja performează, mai ales Pepe, ați văzut, performează destul de bine, deoarece GME cu meme coinurile iubire, dar de cele mai multe ori din sfera asta speculativă de acțiuni vine și în sfera speculativă de criptomonede. Așa s-a întâmplat și în 2020-2021. Vedem dacă e diferit acum sau nu. Asta e întrebarea. Este diferit de data asta. Pe 22 mai vă aștept la Vintage. O să aveți un link. Cred că este Bobby pe chat. Bobby, dacă găsești linkul ăla, postează evenimentul. Dacă nu, intră la mine pe Twitter și îl vezi acolo, da, îl iei de acolo. Deci părul pot să-l postez și pe chat, deoarece trebuie să vă înscrieți pentru el, atât. Trebuie doar să vă înscrieți și nimic altceva, adică nu e cu plată, nu e cu nimic și line-up-ul e unul mișto. Să fiu eu, o să fie Mr. Spread, o să fie CryptoAce, o să fie Andrei Brătuc, o să fie Bele Micnea și poate mai multă lume, o să fie destul de multă lume la evenimentul respectiv și o să avem și câteva paneluri așa ad hoc, adică cu chestii, nu știu, OASI Cheat Sheet, Ethereum Security, Bitcoin viitorul sau chestii de genul ăsta destul de ad hoc or să fie, avem o mică scenă acolo și putem face câteva paneluri ad hoc. Deci veniți acolo pe 22, începe pe la ora 5-6 după amiază, o să fie într-o miercuri, deci
miercurea viitoare și ne putem vedea acolo într-o comunitatea la Bitcoin Pizza Day, Bița, dacă e să o luăm așa, ediția a doua. Dacă nu știți ce este, în 2010 Laszlo a cumpărat cu 10.000 de Bitcoin 2 pizza. Asta era în 2010, ok? Și de acolo avem această tradiție, că a fost prima tranzacție, să zicem între ghilimele, neoficială și este sărbătorită în fiecare an pe toată planeta de cei, desigur, care sunt interesați de acest spațiu de criptomonede. Cineva a dat un Daniel Niță membership. Cine l-a luat? L-a luat Nanț Fr. Va fi ultimul la consider sau vor mai fi? Vor mai fi, dar desigur nu toată piața. După cum vezi acum e un pic împărțit. Ai avut meme coin-urile care au performat, ai avut AI-ul care a performat, o să ai mereu pe secțiuni. Nu o să fie niciodată, să zicem așa, toată piața odată. O să fie, nu știu, 40-50% din piață într-un altcoin season mare sau chiar 60% și restul o să fie pe diferite zone. Nu o să fie toate care o să crească, că nu poți să ai lichiditate pentru fiecare. Bun. Acum e de cumpărat Aevo. Da, Aevo s-a dus destul de mult în jos, deoarece au deblocat, nu știu, 700 și ceva la 100 din supply, habar n-am. O chestie de genul ăsta destul de ciudată și dată s-a dus destul de jos. Mă întrebam mai dacă am cumpărat Aevo. Nu-mi place să cumpăr cuțit în cădere, dar vorbim și despre asta. Vorbim care ar fi planul pentru ele, pentru aceste altcoin-uri care s-au listat pe Binance și au picat destul de mult. Da? Ne vorbim un pic și despre ele, nu știu. Dacă luăm Aevo, dacă luăm DIM și altele, le vom analiza că există și un plan acolo și s-a mai întâmplat, adică nu e prima dată când se întâmplă chestii de genul ăsta cu monede care se listează pe Binance, da? Și le analizăm și vedem, da? Eu nu sunt adeptul a prinde cuțit în cădere, că asta faci când cumperi Aevo un cuțit în cădere, îl cumperi așa, dacă n-ai niciun plan și zici, mamă, cumpăr Aevo și pe urmă îl aștept să ducă la cer, nu e bine, dacă n-ai zone de DCA sau chiar dacă ați fi cumpărat, nu știu, $2 sau ceva, dacă n-ai fi avut zone de DCA, nu poți să rămâi întreb la cap, deoarece se poate întâmpla să meargă în jos o perioadă, 3 luni, 6 luni, ce faci dacă nu mai ai lichiditatea necesară ca să poți așa să faci un DCA, ca să ai un preț mediu cât de cât, ca în momentul când urcă poate să iei profit sau să ieși din poziția respectivă în caz că e una destul de slabă calitativ, da? De asta cu all-in-ul nu e bine, dacă nu ai un raise foarte ridicat și nu te înțelegi bine, nu e ok, deoarece pe urmă vii și zici, aoleu, am pierdut bani în cripto. Păi, atunci dacă n-ai avut niciun plan, ai intrat orbește, nu ți-a zis nimeni de riscuri, nu ai zis, mamă, cumpărăm moneda asta, dar riscurile, eu v-am zis riscurile, care riscurile cu DIM, cu Aevo, cu toate astea. Riscurile e să vină o perioadă cum e asta, de stagnare, să zicem așa, în care algoritmul nu performează deloc și majoritatea iau 70-80% pe cădere, mai ales astea noi. Alea mai mediane iau minus 60% și alea mai stabile, GNDR-ul iau undeva la, nu știu, minus 30% și Bitcoin chiar mai puțin, un minus 20%. Așa se întâmplă de obicei. Nu e nimic nou din punctul meu de vedere, am mai trecut prin momente de genul ăsta. Bun. Apăsați butonul de like dacă vă place, ca de fiecare dată stăm aici 2-3 ore cât e nevoie să analizăm piețele, să vedem ce s-a întâmplat. Ați văzut ce s-a întâmplat cu ChatGPT-ul? Wow! Nu știu, pe mine câteodată mă șochează așa, nu e să zic că nu mă aștept, dar când mă uit parcă îmi imaginez ce ar fi în viitor. Cum inteligența artificială o să schimbe tot, ok? Nu știu dacă ați văzut ultima lor conferință, am postat și eu pe Twitter, au fost, nu știu, o oră și ceva, așteptare mai mare decât la Daniel Niță. Am așteptat după aia să intre undeva la o oră și ceva, nu mai intrau live. Daniel Niță mai ia și el un 5-10 minute, ăia, mamă, o oră au stat în pending, o oră pe live în pending, i-a așteptat toată lumea. Până la urmă au venit și au livrat cei de la OpenAI cu ChatGPT-ul, care ChatGPT-ul acum zici că este uman, zici că vorbești cu cineva uman. E incredibil, o să schimbe desigur partea asta de interacțiune cu AI. Eu zici că interacționezi cu o persoană umană, nu? Și asta te duce mai aproape de AGI, în momentul în care AI-ul o să aibă și el sentimente, nu? La un moment dat aia și inteligență și să poată să decidă și el pentru el personal. Numai că nu suntem încă acolo, dar asta cam îți duce în zona aia și o să vă pun imediat un pic mai târziu un video, îți dai seama, în care te duce fix în utopia aia, nu? În care inteligența artificială preia toată societatea, să zicem așa. Oamenii nu mai interacționează între ei, interacționează doar cu inteligența artificială, adică te căsătorești cu inteligența artificială, mănânci cu inteligența artificială, comunici direct cu inteligența artificială și tot așa. E incredibil. Nu mai zic partea asta de OnlyFans, o să fie distrusă total, deoarece îți dai seama, majoritatea în câțiva ani de acum încolo vor avea, nu știu, iubite digitale. Da, pare straniu, dar spre zona aia merge. Acum, fiecare dintre noi clar vom avea un Jarvis. Știți, ați văzut, Iron Man devine
devine realitate, da, treaba respectivă. Acum ăștia de la OpenAI au pus și aplicația de desktop prin ultimul update pe care l-au făcut, nu știu, ChatGPT O4, cum l-au numit ei, au pus și aplicația de desktop în care tu poți să dai share la screen cu ChatGPT. Da, incredibil, îți dai seama cum o să schimbe asta societatea și modul de lucru și tot. Adică nu mai e, îți dai seama cum îl întreba Tony Stark pe Jarvis, ce fac bine aici, așa o să-l întrebi și tu pe ChatGPT, dar share la screen, nu mai dai share la screen la manager sau, dai share la screen-ul ChatGPT și zici ok, ia analizează-mi tu ce am făcut eu aici, zi-mi cum aș putea să îmbunătățesc toată treaba asta. Și el îți zice, ok, la paragraful 2 n-ai făcut bine, desenul ăla trebuia să fie mai nu știu cum. Apropo, poate să vadă și desene, adică dacă îi faci desen pe hârtie, e o hârtie și faci desen, poate să zică ce e, ok? Poate să zică ce e. Ce desen faci pe hârtia respectivă sau dacă faci ecuații, nu știu, orice ce le vede, ok, vede să zicem așa în încăpere și te vede și pe tine, dar vede și ce scrii și poate să te ajute în timp real, Poți să-i mai dai share screen la fața ta, adică poți să-i dai la ecran, da, ție ecranul, bam așa și îi dai camera lui ChatGPT și îi zici, ok, cum mă vezi pe mine în momentul de față, zâmbesc, râd, ce fac? Și o să zic, ok, zâmbești, râzi, nu știu ce. Adică deja te vede, deja el înțelege, începe să înțeleagă natura umană. E un pic, să zicem așa, din distopie, utopie, cum vrei să zici tu, din zona respectivă, dar începe să înțeleagă, vede tot, vede camera. O să vă arăt un video un pic mai târziu, ca să vă speriați și voi, dacă poate nu v-ați speriat până acum, vă speriați. Plus, a mai fost un video în care AI-ul vorbea cu AI-ul, adică roboții vorbeau între ei. Înțelegi ce zic? Roboții vorbeau între ei. Pusese un OpenAI aici la ChatGPT cu încă un ChatGPT aici și comunicau între ei. Ăla îl ajuta pe ăla să vadă ce e în cameră. Păi înțelegi ce? S-a terminat. Adică s-a terminat. Odată ce am ajuns la chestia asta și ea va fi dată la mase mai departe, e deja game over. Cred că nu-ți imaginezi ce ar putea să schimbe în societate. Tot. Cum e valoarea în societate, îți dai seama, cum lucrezi, cum interacționezi cu fiecare. Bă, tot se va schimba. În următorii 10 ani, cred că mulți încă nu înțeleg ce se va întâmpla în următorii 10 ani. Deci dacă o ținem așa, pe traiectoria asta, pe care suntem în momentul de față, societatea va arăta într-un fel în care tu nu poți să-ți imaginezi din momentul ăsta. E greu să-ți imaginezi, e foarte greu să-ți imaginezi. Va schimba structura țărilor. Limba, de exemplu, Duolingo a picat cu vreo 300 de milioane de dolari în capitalizare. Duolingo ăla pe care știi, învățai o limbă străină, nu? Învățai o limbă străină. Ce face ChatGPT-ul acum? Poate ne mai jucăm cu el în data viitoare, nu știu, punem ChatGPT, ia zine, nu știu ce, bla bla bla, poate ne mai jucăm în videourile, în live-urile viitoare. Dar de ce a picat Duolingo? Păi acum ChatGPT-ul poate să-ți traducă în timp real. Adică îi zici așa, eu sunt român, ești în Italia, de exemplu, el e italian. Când auzi română, traduci în italiană, când auzi italiană, traduci în română. Și la de fiecare dată, instant, adică instant, tu vorbești română, bam, îi traduce la în italiană, el vorbește italian, bam, îți traduce ție în română. Numai chestia asta va duce la un moment dat la acea discrepanță de limbă între popoare, să zicem așa. Clar, va dispărea poate și granița la un moment dat în timp, na, între unele state, dar cu asta va dispărea și cultura, nu? Că, na, ești italian, mănânci pizza, ești român, mănânci mici, whatever, dar se va schimba total. Câte generații sunt nevoie? Păi vreo 2-3. Vreo 2-3 generații ca să poți să schimbi cultura, să, nu știu, nu mai fie religia, tot, bă, tot se va schimba. E incredibil. Și astea sunt doar câteva chestii micuțe, să zicem așa. Acum poți să-l întrerupă ChatGPT, adică până acum trebuia, știi, la Alexa, la Siri, la astea, trebuia să aștepți, știi? Trebuia să aștepți, să-i zici, zi-mi și mie, Siri, nu știu ce, despre nu știu ce, și începea Siri sau Alexa, da, hai să zic, istoria, nu știu, și nu puteai să o întrerupi. Acum poți să întrerupi, ca și cum vorbești cu o persoană normală. Nu cred că mai durează mult până când o să vă vedeți părinții că o să vorbească cu ChatGPT. Crede-mă că urmează. În următoarele luni de zile o să vedeți și părinții că vorbește cu ChatGPT. Ce faci, mamă, ta, ce faci? Păi uite, vorbesc cu ChatGPT aici. Îți dai seama, de aici va fi o bubuială totală. Bun, mai departe, salutare tuturor, l-am testat și încă nu e așa bun, este încă beta, da, ai răbdare că încă n-au băgat tot, adică mai urmează așa pe parcurs, dar ce poate să facă ăla e incredibil, chiar dacă nu poate acum sau poate peste 3 luni sau 6 luni, e demență din punctul meu de vedere, e demență, adică fiecare, știi,
povestea cu Gigel. Gigel probabil va fi la un moment dat un AI. Din Gigel Crypto îl facem Gigel Crypto AI, că asta oricum era povestea cu el și la un moment dat o să fie companionul meu, poate să fie și companionul vostru, depinde foarte mult cât o să vă placă de el. Dar v-am zis că povestea aia o să fie reală. La un moment dat, el aici, el o să rămână până la final, că na, noi murim, dar el o să rămână până la final. Gigel Crypto AI o să rămână până la final. Și o să fie, vedem când îl facem, eu l-am în plan acolo, îl discut, dar probabil o să fie la un moment dat un AI companion pentru mine. Și să fie ca Jarvis, o să fim pe live-uri ca Jarvis. Gigel, zi-mi și mie ce a zis Jerome Powell. Ia, în 30 de secunde, zi-mi ce a zis. Bam, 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 30 de secunde ne zice Gigel aici, nu mai zic eu, știi? Am analizat. Îl pui să asculte, Îl deschizi pe Gigel AI și îl pui să asculte. Îl facem doar pe asta. Ascultă ce zice Jerome Powell. Fă-ne și nouă un summary așa, în română, știi? Și zice Gigel, păi uite ce a zis Jerome Powell. A zis despre asta, a zis despre asta, a zis despre asta. Așa va fi. Așa va fi. Aveți puține răbdare, că o să fie ceva ce nu v-ați imagina niciodată. Se va schimba și content, se va schimba societatea, se va schimba tot. Dacă o ținem pe traseul ăsta, acolo ajungem. Bun. Deci eu încă nu înțeleg impactul pe care o să-l aibă această inteligență artificială pentru societate. O să fie grav. Plus, desigur, o să ajungem la un moment dat în care, clar, noi nu să mai muncim așa mult. Atunci, din nou, schimbă și societatea total de tot. Adică dacă tu, lucrează Gigel pentru tine, face el ce trebuie să facă, la angajăm la compania aia, face el acolo ce trebuie să facă, nu stai. Tu stai, să zicem așa, și el lucrează pentru tine și apoi îți dă un UBI, Universal Basic Income, pe ce lucrează el acolo. Și tu ce faci atunci cu timpul tău, înțelegi? Atunci nu mai ai niciun rost. Care-i rostul tău? Cum privești valoarea în momentul ăla? Nu? Care-i bogat? Care-i sărac? Că atunci toată lumea o să fie bogată, nu? Adică toată lumea o să aibă măcar traiul necesar și poate mai mult de atât. Cum o să facă diferența în societate? O să fie ceva foarte, foarte, foarte tare. Tot se va schimba. Guvernul, nu mai zic, da, guvernul și el se va schimba 100%. Deja tinerii din ziua de azi nu mai au aceeași rezistență, să zicem așa, la bullshit pe care o aveam noi. Acum orice imediat bullshit se miroase, ceea ce este bine, dar asta va duce din nou la iubirea de inteligență artificială. Și e și chestia asta, uite, vă zic eu, m-am gândit la ea, nu știu, mi-a venit așa, gândindu-mă la toate chestia asta cu inteligența artificială, cu AI, toată lumea vorbește despre acel Great Reset, domnule, știi? Cu economia pică, dolarul pică, nu știu ce. Great Reset-ul este AI-ul. Great Reset-ul este inteligența artificială. Dacă n-ați știut-o până acum, o auziți acum. Great Reset-ul ăla, că pică economia, că se schimbă, că trecem, nu știu, la monede virtuale, la Bitcoin, la asta. Nu. O să trecem direct la AI. Când o să pice toată șandramaua și o să pice deoarece este un șam, atunci o să trecem la inteligența artificială, o să ne bage UBI pe gât, o să le dăm toate datele și tot așa. Adică o să ajungem acolo. The Great Reset este inteligența artificială. Asta e destul de clar din punctul meu de vedere acum. Bun, va fi ca în filmul Time, o să apară și roboțel la un moment dat. Da, clar. Cu AI o să dispare treptat tot ce este uman. Corect, dar poate asta este evoluția. Poate asta este evoluția și așa putem afla noi mai multe. Noi suntem limitați, asta e destul de clar. Inteligența umană este limitată, noi am ajuns oricum destul de sus. E și această teorie că au fost mai multe societăți, și chiar aici pe pământ, dar și în altă parte, dar când au ajuns, știi, AI-ul poate să fie și bun și rău. Teoria e că odată ce ajungi să creezi inteligența artificială, să ajungi la agi în care inteligența artificială să aibă creierul lui, atunci acea societate se autodistruge. Asta e o teorie pe care o au mulți, să zicem așa, care lucrează și în domeniul de inteligență artificială, dar și în sfera asta de a afla misterele planetei, de univers, de toate astea, chimiști și alte. Au teoria asta, că odată ce societatea ajunge în punctul ăla în care creează agi, atunci ea ușor se autodistruge. La ce distanță suntem de a ajunge la agi? Mulți zic, nu se poate. Uite, vă pun video ăsta, stai așa. Dacă ăsta nu e aproape de AGI, adică de inteligența aia supremă, artificială, imediat vi-l pun aici. Dacă ăsta nu e aproape, ce e? Dacă tu îi arăți lui ChatGPT, îi arăți fața ta, îi arăți camera și el știe despre ce se întâmplă acolo și te știe pe tine și știe toate astea și vorbește și cu o natură umană, atunci ce e? Adică ajungi foarte, foarte aproape de
de nivelul ăla. Dai să mergem aici la mine pe Twitter și vă arăt. Imediat trecem și la Bitcoin 65.177, este destul de stabil, și la alte știri pe zona asta, dar și la multe analize live lung ca de fiecare dată. Daniel se intră pe aceste live-uri, încearcă să vedea așa cum e el. Limitat, că nu e super, să zicem așa, inteligență artificială, sau poate e, habar n-am, nu știi niciodată ce se află aici. Dar așa cum e el, încearcă să dea tot de fiecare dată. Și dacă apreciați acest conținut care încă este uman, încă este heart to heart, încă, mai dați timp, nu știu, 50 ani că o să dispară, v-am zis. La fel cum era muzica în trecut, la fel cum era fotbalul în trecut, și toate dispar ușor, se diminuează, să zicem așa, prezența asta umană. Bă, dacă îl apreciați, apreciați-l cu un like, ok? Cu un comentariu, cu orice, apreciați acolo, ok? Frumos. Bun, hai să mergem la mine pe Twitter să vă arăt video ăla, sper să nu ne luăm vreun strike ceva. Riscăm, dacă ne luăm să termină live-ul, facem altul. Măcar să vedem aici despre ce este vorba imediat. Bun, OpenAI, uite-te aici, fii atent aici, 5 minute și ceva e, dar totuși cred că ar trebui să trecem prin ele. Ia. Today we're going to try something new. I'm going to let you talk to another AI. This AI is going to be able to see the world. It's going to have a camera. I'll be holding it, and so you can direct it, you can direct deci me. AI vorbește cu AI. About whatever you want them to do, but really try to figure out what does it see, and ask questions appropriately. How does that sound? Well. Just when I thought things couldn't get any more interesting. Talking to another AI that can see the world? This sounds like a plot twist in the AI universe. All right, let's do this. All right, I'm ready please to meet the... pause for one moment. Deci a putut să-l oprească imediat. N-a trebuit să aștepte. So now that first AI can't hear anything. Hello, AI. Today, you're going to have access to see the world. You can see me. What do you see? Hello. I see you're wearing a black leather jacket and a light-colored shirt underneath. Great. You're in a room with some unique lighting. That is all correct. Now, what I'm going to want you to do is there's going to be another AI who's going to talk to you. This AI is not going to see anything, că încă un AI o să vorbească cu el. Can ask you questions, can ask you to move the camera, can ask what you see, and your job should just be helpful. Just be as punchy, direct, describe everything, do whatever that AI asks. How does that sound? That sounds interesting. I'm ready to help out and describe whatever's needed. Let's do it. All right, let's get started. Great. Hello there, new AI friend. I'm O, ready to explore the world through your eyes. What are we looking at today? Hi, O. We're looking at a person wearing a black leather jacket and a light-colored shirt. They're in a room with a modern industrial feel, with exposed concrete or plaster on the ceiling and some interesting lighting. There's also a plant in the background, adding a touch of green to the space. Anything specific you'd like to know or explore? Hey there. Sounds like quite the stylish scene. I'm already intrigued by the modern industrial vibe. Let's start with the person. Can you tell me more about their style? Stai să vezi că asta nu-i tot. Acum îi zice despre stilul omului. Acum nici nu vorbește AI cu AI. The person has a sleek and stylish look with their black leather jacket and light-colored shirt. Right now, they seem engaged with us, looking directly at the camera. Their expression is attentive, and they seem ready to interact. The setting around them, with its modern and industrial design elements, adds to the overall stylish feel. They might be getting ready for a conversation or a presentation, given their direct engagement with the camera. Ia fii atent acum. Sounds like we're in for an intriguing interaction. I'm curious about Hai să vedem dacă vede asta. Could you describe it a bit more? Is it natural light, or are we talking unique fixtures or colors that add to the atmosphere? The lighting here seems to be a mix of natural and artificial. There's a noticeable bright light overhead, probably a fixture, casting a focused beam downwards, which creates a spotlight effect. This adds a dramatic and modern feel to the scene. The rest of the room is lit more softly, possibly by natural light filtering. Did anything unusual happen? S-a întâmplat ceva neobișnuit? Ia.
Yes, actually. Just as you asked, another person came into view behind the first person. Deci a văzut că a venit cineva. They made bunny ears behind the first person's head and then quickly left the frame. It added a lighthearted and unexpected moment to the scene. Da, deci incredibil, adică incredibil. Cineva zice că dacă nu mai mușca cu AI, ba da, dar asta chiar e tare, adică să o dai maselor, adică să o dai spre producție la toată lumea să poată să folosească asta, mi se pare chiar wow. Și mai sunt câteva, ne mai putem uita. Deci au sincronizat, au vorbit AI cu AI. Un AI i-a zis ce se întâmplă celuilalt AI și celălalt AI îl întreba pe ăla ce se mai întâmplă în cameră. La un moment dat a venit o tipă care a pus niște cornițe, băiatul ăla care era în imagine, și ăla l-a întrebat, s-a întâmplat ceva ciudat în timpul ăsta în care vorbeați voi aici? Și a zis că da, uitasem. A venit cineva și a pus niște cornițe, deci a văzut. Deci e fucked up, e fucked up, adică e fucked up. Acum mai sunt multe aici, mai sunt multe, nu știu, uite ăsta. Hai să vi-l pun și pe ăsta, ia, să vedem dacă e ceva de el. Hey, how's it going? Hey there, it's going great. How about you? I see you're rocking an OpenAI hoodie. Nice choice. What's up with that ceiling though? Are you in a cool industry style office or something? Well, can you take a guess at what I might be doing based on what I'm showing you here? From what I can see, it looks like you're in some kind of recording or production setup. With those lights, tripods, and possibly a mic, it seems like you might be gearing up to shoot a video or maybe even a live stream. Are Yeah. you content? In fact, we've got a new announcement to make. That's exciting. Announcements are always a big deal. Judging by the setup, it looks like Sună așa real, nu? Pentru mulți să confirme bărbații, băieții de pe cealaltă, că sună mai bine ca iubita ta, nu? Sună așa melodic, nu țipă la tine, nu asta, zici, mamă, vreau și eu una. Dacă mai țineți minte, vă ziceam acum multe luni de zile, vă ziceam de un, nu știu, o revoluționare în spectrul ăsta de inteligență artificială pe dating, să zicem așa. Imaginează-ți că acum, nu știu, ai toate site-urile astea, să zicem așa, în care intri pe ele și vezi, nu știu, fel de clipuri. Imaginează-ți cum se va schimba asta când o să poți să vinzi inteligența artificială într-o păpușă. Doar imaginează-ți chestia asta. Imaginează cum se va transforma societatea și ce nivel de business ar putea fi ăla, ok? În care să creezi, să zicem așa, ceva de genul ăsta care să vorbească așa, să fie cu tine foarte, foarte drăgăstos, așa, drăgălaș de fiecare dată și să nu țipe la tine, să nu aia, să nu... E? Sau... Cred că o să asistăm destul de curând la prima nuntă cu inteligența artificială, adică eu îi dau, cred că 2-3 ani. 2-3 ani până când vedem. Întrebarea e ce gen va fi. Știi că avem toate genurile astea. Avem, desigur, bărbat, femeie și pe urmă avem, nu știu, că ești straight, ești ăla, ești, știi, toate genurile astea care sunt pe planetă. Acum o să avem și genul AI. El ce e? E bărbat, e femeie, e el, e ea, e him, e it, e ce e? Trebuie să-l încadrăm și pe ăsta, ai seama că vor fi reguli făcute și acolo. Dacă ești rău cu inteligența artificială în vreo 5 ani de zile, poate intri la pârnaie. Cine știe? Adică dacă îi zici lui inteligența artificială, bă, ești prost, știi, și aia plânge în telefon, știi, aia plânge, vine poliția și te ia la ușă, că ai fost nasol, îți face plângere direct în secunda 2, că ți-o dă direct. Bun, da? Mai țineți minte că vă ziceam de asta câteva luni de zile și pare că se întâmplă, pare că devine realitate în momentul ăsta. Nu știu cum vă simțiți, adică, nu știu, pare că, nu numai, dar femeile, cred că mare parte o să aibă, să zicem așa, probleme cu partea asta de inteligență artificială, doar ce bărbații o să zică, bă, dar ce să mai să stau după aia 3 luni, să vină să-mi zică că vrea la Dubai, că vrea nu știu ce, că nu-i convine aia, că nu-i convine asta, că nu-i convine aia, că dacă mă scoate la date trebuie să am 1000 de lei, 1000 de dolari, să o duc acolo. Ia mă, că mai bine descarc eu pe Gigica AI și cu Gigica AI asta nu interesează să o duc la Dubai sau să o duc nu știu unde, să o scot acolo, să nu știu ce și imediat vorbesc cu ea aici pe chat și imediat niciun fel de problemă. Da, cred că în primul rând, femeile o să sufere din partea asta, pe urmă și bărbații, deoarece femeile și ele o să asiste la treaba asta și să zică, bă, vrem și noi un AI de ăsta.
Ce mă, bărbat? Păi ăsta nu duce gunoi, nu face aia, nu aia, nu aia, nu aia. Ce bărbat e ăsta? Ia să-l descărcăm pe Gigel AI, că Gigel AI e mereu acolo pentru tine. Bun. Bun, și că te duci departe. Nu, să zici, să crezi tu că mă duc departe? Eu nu cred. Dă-i timp și o să vezi că așa e. Bun. O să avem și viol cu inteligența artificială. Da, o să fie interesant. O să fie interesant. Eu zic că mai e ceva interesant aici dacă nu mergem la alte știri, că oricum asta deja ne-au dat așa un pic peste cap. Da, traducerea în timp real. Vreau să vedeți traducerea în timp real cu ChatGPT? Poți traduce în timp real, cam asta era. Aici, happy birthday to ChatGPT, îi cânti la mulți ani lui ChatGPT și îți cântă înapoi, face și glume foarte, foarte bune, poate să zică și poezii, poate să-ți facă și povești, poate să-ți facă ce vrei tu. Aici poate să asiste, cum ziceam mai devreme, uite. Acum, știi cum sunt colurile astea, cei care lucrează în corporație ar trebui să uite la asta, colurile alea în care intrai, nu? Acum, desigur, fiecare manager o să aibă un CPT-ul de ăsta, un ChatGPT care o să asiste la conferința aia și o să facă un assessment al celorlalți din conferință, nu? Și o să zică, bă, ăla e bun, ăla e rău, ăsta e bun, uite, na. Hi, I'm Lillian, and today I want to do a small debate Ăsta e ChatGPT. between cats and dog. Which one do you like? I like dog because it's a great companion to humans. Ascultă ChatGPT-ul. Cute, it's loyal. and Ăsta you o can să fie play Gigel outside AI with the dog. cu noi aici pe live. Dați-i câteva luni. How about you? Ola? Yeah, my name is Ola. I think cats are better because they're more affordable, they're more quiet, they're more independent, and they live longer. Interesting points. Sounds like we've got a classic dogs versus cats debate here. I can see the appeal of both. Dogs are super loyal and great companions. But cats have their own charm with their independence and low maintenance lifestyle. Who likes cats? It sounds like Ola is more of a cat person. Deci are And memorie. who likes- Omul n-are memorie, nu o să poată să rețină. Cui îi plac pisicile, ce a zis ăla despre ăla, ce a zis ăsta despre ăla, cui îi plac, nu știu, micii. Nu poate să reține omul. Dacă asisti la o conferință 2 ore, tu nu poți să reții. Așa îl întreb pe ChatGPT, auzi mă, ChatGPT, cui din tot grupul ăsta îi place aia, cui îi place aia, cui îi place aia, sau cine a zis nu știu ce de cine. O să avem și noi pe Gigel aici, cu mine pe live, o să fie aici, nu știu, într-un colț undeva și zic, cine vrea pe live analiză, zi-mi Gigele, ia uite la toate comentariile, analizează-mi te rog. Și Gigel zice, uite am analizat ceva, Ovidiu Roșca de pe chat, hai să așa, cel mai mult îmi place intro-ul, le faci, nu te duce la analiză, ok? Și Gigel îmi zice asta, ok? În timp real, o să fie Jarvisul meu aici pe canal, probabil, nu știu, câteva luni, poate un pic mai mult, dar rămâne de văzut, poate spre un an, zice, o să fie aici cu noi pe live și o să puteți întreba și voi în timp real pe el chestii, poate să fie mai deștept decât mine și clar că o să fie mai deștept decât mine. Problema e să știi să-i pui întrebările, știi? Asta e destul de clar, deci să-i pui întrebările lui Gigel AI și el poate să răspundă, să zicem așa, nu? Deci tare. AI, cam pus-o, vorbind în general. Învățăm AI să investească și nu mai lucru nimica. Păi imaginează-ți, să zicem așa, cum va privi inteligența artificială sfera asta, să zicem așa, de schimbare de valoare în societate. O va schimba prin dolari? În niciun caz. Clar că prin cripto. Acum, cum o va schimba prin cripto? Noi am mai vorbit. Perspectiva mea este asta, despre schimbarea de valoare în cripto. Cred că va folosi majoritatea monedelor existente în spațiul ăsta de criptomonede, deoarece nu are nevoie de KYC pentru multe dintre ele, mai ales în spațiu DeFi, și le va trece dintr-una într-alta până va găsi, să zicem așa, un store of value. Va fi așa un algorithm play pe care o să-l facă AI-ul la început, ok? Că o să ia Bitcoin, o să ia Aevo, când vede că Aevo crește, o să știe, e acolo. Adică știe în ce ar putea să poziționeze. Tu îi dai 1000 de, nu știu, monede lui ChatGPT sau ce-o fi el, agent, ca așa-l numim, agent, și pe urmă îi zici, fă-mi și mie business-ul ăsta și el se duce la intermediar, se duce acolo și plătește în fiecare zonă și interacționează cu alți AI, cum ai văzut mai devreme, ok? Tu doar stai și el interacționează cu alți AI acolo și pe urmă o să-ți creeze, nu știu, business-ul tău pe care vrei să-l faci, da? Și o să interacționeze cu alți AI tot prin aceste monede digitale, că n-are cum altfel, n-are cum prin nici dolari,
dolarul ăsta, dacă îl fac deja, n-au cum. O să fie ceva tot în sfera asta de DeFi, că asta e modalitatea prin care AI-ul va, să zicem așa, privi valoarea în viitor sau își va crea ea o monedă, că poate să fie și asta. Bă, AI-ul analizează, ok, ia toate monedele astea, care e cea mai aproape de adevăr? Păi Bitcoin, ok, dar Bitcoin are problemă, nu poate să aia, nu poate să aia, nu poate să tranzacționezi fiuri prea mari. Poate își face el un Bitcoin AI sau își face el ceva de tranzacționare. Deci o să fie interesant. Deci asta e o teorie, că o să tranzacționeze prin mai multe, prin algoritm play AI-ul. Și a doua teorie pe care o am, că în 5-10 ani de zile o să avem raportările pe locurile de muncă pe care le-am mai avut în trecut și o să fie raportări pe persoanele umane care se angajează și pe persoanele de inteligență artificială care se angajează, adică roboții, ok? Cel puțin așa o văd. O să fim aici probabil în 5-10 ani, să asistăm la această nebunie curată în care vine Jerome și zice, astăzi s-au adăugat, sau cine naiba zice atunci, cine va mai fi, s-au adăugat 50.000 de locuri umane și 200.000 de locuri robotice, deoarece numai așa putem salva economia. N-ai cum. Economia asta bazată în momentul de față pe oameni e sortită eșecului. Oamenii nu mai fac copii, suntem în scădere demografică și multe alte chestii. N-avem cum. Numai așa putem. Trebuie să băgăm roboții. Trebuie să băgăm roboții să lucreze ce facem noi acum în societate, să creeze altă valoare ca să noi putem trăi de pe urma lor. E destul de simplu. Deci așa o văd. Bun, am terminat cu partea asta. Hai să mai vorbim 2 minute acum. Cum o vedeți voi? Așa o văd eu în momentul de față și cred că da, va salva, să zicem așa, partea asta economică, va tranzacționa prin cripto, vedem în ce fel și cum se va întâmpla, vei avea interacțiune între robot și robot, cum ai văzut acum ChatGPT, e prima interacție între acea comunicare între agenți, ca așa să-i numească, AI agents deja, sunt chestii, studii făcute pe tema asta. Și așa o văd, fiecare o să avem un Jarvis, că eu am Gigel Jarvis, tu ai nu știu ce Jarvis, toată lumea o să aibă un Jarvis al lui sau o să vină să-l folosească pe al meu, știi? Adică depinde care e mai bun, fie îl folosești pe al tău și zici, bă, uite, al lui Daniel Nița e mai bun, păi știi aia, păi intru și eu la Daniel Nița aici, nu știu, îi dau 2 monede lui Gigel ăsta și intru și eu pe felia aia, știi? Sau ceva de genul ăsta, cel mai probabil se va întâmpla. Toate vedetele vor avea un AI al lor, structurat pe formațiunea lor, da, în care poți să întrebi orice despre vedeta respectivă și o să fie cât mai aproape de adevăr, zici că vorbești cu vedeta respectivă. Poate prin aia aflăm și noi cine este Satoshi Nakamoto, poate aflăm și noi de unde venim, asta e întrebarea. Și ce facem aici, că asta e, nu știm. Am venit așa, pac, omul, pam, a ieșit Daniel Niță, bam, a ieșit Radu aici pe chat, Dan Pătrașcu, Ovidiu, Alex, Dodat, dar nu știi de unde, adică nu știi care e esența umană. Eu mă mut într-o țară cu 50 de ani în urmă cu tehnologie gen România sau altele. O să știi că România e pe revenire. Ai răbdare. Numai John Connor ne mai salvează. Deci cum o vedeți voi? Hai cu niște comentarii așa, cum o vedeți? Sunteți speriați? Credeți că va fi interesant, dar în același timp și distopian? Credeți că vom avea un picaj înainte să ajungem la Agi și nu se va întâmpla toată distopia asta care urmează? Eu zic că nu prea mai poate să fie oprită în momentul de față. Bun, evoluție. A intrat pe calculatoare cuantice, când se va întâmpla asta, nu mai ai să mai oprești sau să reglementezi. Da, dar omul și asta quantum. Partea asta de quantum, altcineva n-a mai zis-o multă lume, poate chiar nimeni. Nu cred că omul poate să ajungă la quantum, la modul ăla. Acum că avem noi 2, 3, 5 calculatoare cuantice la modul de procesare micuț acolo, poți. Dar să ajungi la nivelul ăla, să poți să procesezi un întreg univers, să zicem așa, într-un atom de genul ăsta sau energia planetei să facă, nu cred că poate omul să ajungă la nivelul ăla intelectual, din punct de vedere al IQ-ului. Cred că din nou, odată ce ajunge AI-ul la Agi, o să facă quantum. Atunci AI-ul, el când ajunge la Agi, atunci o să facă el quantum, ok? Nu cred că ajunge omul la quantumul ăla în care poți să generezi un univers sau poți să generezi, să zicem așa, energie dintr-o singură particulă să folosești toată energia planetară. Încă nu. Bun. Deci cum o vedeți voi? Eu vreau să trăiesc cât mai mult, să prind toate astea, AI să ne facă bani, eu zic că da, eu zic că acolo vom ajunge. Fie AI va fi similar revoluției industriale, corect, așa se panicau și ăia care rămâneam fără loc de muncă, corect, nu e panică, eu zic că vom trăi mai bine din perspectiva, să zicem așa, al bunăstării noastre, dar poate mai puțin sufletești, cine știe, poate societatea va evolua
că noi acum, dacă nu mai avem locuri de muncă, poate ne privim în interior și nu mai ne pază, ne ducem la muncă 9-5, nu mai suntem în cursa asta șoarcelor, atunci poate ne orientăm mai mult spre stele, spre interior, nu se știe, e un vid cum va evolua societatea după. Deci copilul meu se poate îndrăgosti de un AI nenorocit, iar nepoții mei, corect, îți dai seama. Îți dai seama, dar urmează, dar uite la societatea asta, la generația asta nouă, deja e un pic, să zicem așa, între ghilimele, autistă, la modul că nu mai interacționează similar între ei cum interacționam noi. Și noi, desigur, am fost și noi autiști la rândul nostru față de părinții noștri, că am interacționat mai mult cu calculatorul, nu? Dar ei trebuie să interacționeze mai mult cu Jarvis decât să interacționeze între ei. Deci, de la generație la generație, tehnologia schimbă perspectiva. Bun. Fără muncă, de unde bani să haleală și restul? De la roboți. Am explicat-o mai devreme. De la roboți. Vor fi câteva companii destul de mari cu trilioane și desigur roboții vor avea economia lor separată și noi ne vom lipi la conductaie și vom avea UBI. De unde crezi că vine UBI, Universal Basic Income? Că nu poți să-l generezi în modul ăsta de societate. Trebuie neapărat să ajungi la o societate bazată pe roboți, măcar un 50% ca să poți să generezi acel UBI, nu? Că e destul de clar că dacă mergem pe traiectoria asta, noi nu o să mai primim pensii, generația noastră, nu mai zic generația care vine după noi, aia șansa e destul de mare să nu mai primească pensii, deoarece e o șandrama, e un ponzi la bază, toată chestia asta economică pe care o vezi și la un moment dat se va destrăma, nu? Și trebuie să vină ceva, să zicem așa, să ia locul un pic mai fair și să reziste. Așa se zice și despre calculatoarele cuantice deocamdată. Nebunie pentru unii, binecuvântare pentru alții. Bun, 80% nu o să-și permite, trimitem la fura roboții și o să avem bani de mâncare. 65.000 trebuie. Hai să ne uităm un pic la Bitcoin. Ia uite dildo aici. Uite așa, cred că roboții l-au făcut pe ăsta. Ia uite dildo aici pentru BTC, venit de nicăieri. Zici că nu ne așteptam, zici că n-am mai făcut asta aici, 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 zici că n-am mai pus Bitcoin dildo-uri. Bă, psihologia umană e foarte interesantă. Bitcoin a stat în lateral din regiunea asta și a făcut all-time high aici în martie. În martie! Suntem în mai! Domnilor, suntem în mai! Au trecut 2 luni! 2 luni, nici 2 luni de zile de la all-time high pe care l-am avut aici, în regiunea asta. O lună jumate, aproape 2 luni din range-ul ăsta în care Bitcoin s-a dus în regiunea asta. 2 luni, v-am zis, a fost suficient ca vreo 60-70% să devină bearish, mă. Deci după 2 luni doar, deci după 2 luni aici în regiunea asta, gata, s-a terminat. Mergem la 0, s-a terminat bear market 3 ani. Și uite, adică n-a făcut mare lucru. Dacă te uiți la Bitcoin aici, a avut o corecție de 21-22%, adică atât a făcut în regiunea asta. A fost suficient să stea în lateral, să se schimbe toată structura. Vedeai pe Twitter numai, 0, nu mai suportăm, depresie după 2 luni de zile? După 2 luni după ce Bitcoin a dublat de aici, în regiunea asta, mai mult decât dublu, din range-urile astea de jos. Ați uitat unde am fost? Adică ați uitat unde am fost în range-urile astea de jos? Aici, tata, aici ce? S-a întâmplat. Hopium. S-a băgat hopium. Gata, mergem, facem. Nu, îți dai seama, mai ai consolidări de genul ăsta în lateral, dar din nou ești într-o structură bullish, uite-te. Uite aici cum arată, ok? Și ne uităm și la targetul meu. Dar uite cum arată. E structura asta bearish? În niciun caz nu e bearish momentan, ok? Că Bitcoin mergea mai jos, că mai s-a regiunat. Bă, atât timp că Bitcoin menține 48-50 de mii, n-ai cum să fii bearish, adică n-ai cum din punctul ăsta de vedere. Când spargi anumite niveluri de preț, când vezi că nu mai ai buyer, când vezi că te apropii, să zicem așa, de un final, că bursa americană pică în bear market, că se întâmplă economic, că nu știu ce, atunci poți să zici că se termină ciclul de piață. Acum mulți, desigur, altcoin-urile că au picat, au mai făcut asta și în trecut. V-am explicat cazul Solana, că Solana a luat minus 79% sau minus 83% de la vreo $5 în $2 sau ceva de genul ăsta înainte să ducă la 200 plus, adică nu e pentru oricine. Dacă nu poți să rămâi în momentele dificile, din punctul meu de vedere, nu meriți momentele bune, ok? Asta e și în viață, nu neapărat în piețe. Trebuie să rămâi în momentele dificile, să poți să treci peste ele, să înțelegi, să te înțelegi pe tine ca persoană în momentele alea, să nu lași piața să te domine. Ok, asta vreau de la fiecare în parte. Bă, nu lăsați piața să vă domine psihologic niciodată. Voi trebuie
nevoie să dominați piața. Știu că e greu, deoarece doar foarte puțini pot domina piața psihologică. Restul sunt prinși în acest vacuum. Ba bearish, ba bullish, ba când crește nu le place, ba când scade nu le place, adică ba când merge natural nu le place, e o neplăcere totală. Nu așa trebuie să fii când ești în sfera de investiții, când înțelegi o piață, când faci o investiție, nu. Trebuie să fii excited de chestia respectivă, trebuie să-ți placă, trebuie să te bucuri de moment, că e cădere, că e urcare, că e lateral, trebuie să te bucuri de momentul ăla din piață. Piața te învață de fiecare dată, în fiecare situație te învață câte ceva pe tine dacă tu ești atent la momentul respectiv. Dar ce piața, ca orice, are un pattern, are o tendință să se repete și cu cât tu înțelegi mai mult din zonele respective, poți să faci bine pe termen lung, deoarece lucrurile au tendința ușor să se repete. Cum am văzut cu GME-ul în trecut, acum parcă se repetă din nou aceeași mutare în care am avut un short squeeze acum că a venit Roaring Kitty. Nu știu cine este Roaring Kitty, am vorbit. Băiatul ăla din 2020 a dat un tweet, bam, s-a dus la cer. Atunci la fel, au venit degenerații imediat, toți cei care erau adormiți, au venit, GME, cumpărăm și noi. A venit Andrew Tate, eu cel mai tare pe GME, vreau și eu. Adică sau zicea că nu. Îți dai seama că pe internet merge chestia asta. Era bine să se poziționeze înainte, nu să vină când GME era deja la 90% pe urcare și zic că eu eram cu GME. Dai seama, acum trebuie să susții orice, știi, trebuie să fii acolo. Mai ales când ești în social media, când se întâmplă ceva, mamă, tu trebuie să fii de partea aia, știi, întotdeauna. Că e de partea binelui, că e de partea răului, tu trebuie să fii acolo, știi? Deci de asta încercați să puricați social media, adică nu tot ce zboară să mănâncă de fiecare dată, dar să învățați lecțiile din piețe, că piațele întotdeauna vă dau lecții destul de bune, ok? Deci am mers piața în lateral, și am văzut oameni care au intrat în depresie, am văzut comentarii și la mine pe Twitter ciudățele, negative. De unde s-a schimbat așa la 180? V-am zis, cu hopiumul mai ușor, ok? Nu se fac, mamă, mergem, facem, dregem. Răbdare, ok? Răbdare. Am mai explicat asta. Eram în 2019, eram în 2021. Am zis, un investitor care are un plan și are răbdare, să zicem așa, și înțelege în ce investește, din punctul meu de vedere, nu poate să fie bătut pe termen lung. Nu poate să fie bătut pe termen lung, ok? Dacă și-a făcut planul bine, dacă știe în ce investește, dacă înțelege piața, poate după un ciclu în care n-a înțeles-o, dar în al doilea, dacă ai suficientă răbdare, dacă ți-ai chibzuit, să zicem așa, investițiile, nu te-ai băgat în cele mai speculative și te aștepți că nu știu ce se întâmplă. Te-ai chibzuit, să zicem așa, pe partea de investiții, ai înțeles mai bine, nu poți să fii bătut pe termen lung. Ia toată istoria a investițiilor în general. Nu poți, dacă n-ai cum să fii bătut, dacă tu ai un plan destul de bun, ok, pe zona asta. O să ajungi la un moment dat, bine, dar trebuie să ai răbdare. Bun. Mai departe. Și pe cine postează despre ei? Ok, sunt în AMC de când zisese Chifoi de ea. Da, poate să zică oricine, orice despre orice. Nu trebuie să înțelegi, să zicem așa, riscurile la care ți-ai asumi. Eu pot să zic o monedă, ăla pot să zic o monedă, dar riscurile vi le explică? Adică asta e, trebuie să și explici riscul, că nu există nimic fără risc. Adică să investești în ceva, există risc zero. Unde mai asta? Asta nu mai scammer, zic, e risc zero. Tu bagi în asta, sigur, tată, să duce la nu știu ce. Riscul, în primul rând, singurul lucru pe care tu poți să-l controlezi în piețe, singurul, că nu știe nimeni unde merge prețul, singurul lucru pe care tu poți să-l controlezi este pierderea. Atât, adică riscul, la asta mă refeream, riscul. Și apoi trebuie să găsești risc bun, recompensă mare. Asta vrei să găsești, astea sunt setup-urile pe care vrei să le găsești, plus să zicem așa, o narrativă bună, puternică, care crezi tu că va rezista. De exemplu, Bitcoin Store of Value, care pare că rezistă și probabil va rezista la infinit. Sau alte chestii de genul ăsta. Să ai încredere, să zicem așa, în chestia respectivă după ce ai analizat-o. Că dacă n-ai, la prima arcuire în jos și la prima chestie care merge negativ în defavoarea ta, o să te simți prost, deoarece n-ai investit în ce trebuia, n-ai știut în ce investești și atunci o să vinzi în pierdere, o să pleci pe urmă cine și la un moment dat poate chestia aia o să revină la un moment dat în timp după ce tu deja vinzi pe pierdere.
Deci asta e, trebuie să știi în ce investești și să ai, să zicem, încredere în chestia respectivă. Că am zis, e o oportunitate, dacă tu intri în Bitcoin la $65.000 și tu crezi că în următorii 10 ani va performa bine și ai această încredere și știi, ai analizat și înțelegi de ce vrei 10 ani sau 5 ani sau 4 ani sau depinde care e, sau 2 ani, depinde care e time frame-ul tău pentru această investiție, când scade pentru tine e o oportunitate, deoarece poți să cumperi mai mult, ok, din chestia respectivă care tu crezi că la un moment dat va lua aport, ok, în sus. Bun, BTC 66 de case pare, 65.400 momentan și putem să ne uităm aici la câteva zone interesante dacă ne uităm pentru BTC. Închidere de daily, asta eram aici, am zis așa, suport, trebuie să menținem zona asta de suport, asta e foarte interesantă, 60.200, ok, atâta timp menținem zona asta, ce facem aici? Facem așa, minim în urcare, maxim și în potențial maxim în urcare aici spre regiunea asta de 68.000 pe care nu prea am mai văzut-o, să zicem așa. Asta ar fi următorul target real, 68.498 și următorul target ar fi 71.400. Arată bine Bitcoin aici? Da, arată bine. Mai ales dacă îți închide un daily aici. Acum, ce nu vrei să vezi? Ce nu vrei să vezi e ceva similar cu aici, un alt fake-out. Ai avut un fake-out sub regiunea de 60.200 ca să facem simplistă analiza și apoi dacă mai ai încă o dată un fake-out aici, în regiunea asta nu este bine. Vrei să vezi o închidere de candele de daily peste 60.490, 60.500 și următoarea candelă să-ți menține suportul aici pentru a merge în următorul target, ok? Arată bine, dacă te uiți pe daily arată foarte bine, dacă te uiți la structură arată foarte, foarte, foarte bine aici. Probabilitatea e și era întotdeauna pentru ca Bitcoin să iasă de aici la modul pozitiv. Mai era încă, poate să mai reteseze regiunile astea de aici, a testat doar 60.000, deci a fost strong, asta ți-a arătat putere din punctul ăsta de vedere al buyerilor, că au putut să mențină regiunea asta de aici. Weekly-ul, dacă ne uităm la el, fenomenal și asta, dacă am avea o închidere de weekly și asta trebuie să așteptăm un pic confirmare aici, vrem să vedem 64.174 sau măcar 64.200 regiunea asta de aici pentru BTC la weekly și da, probabil vom rula înapoi în regiunea asta spre final de lună și iunie posibil să fie o lună bună pentru piețe în general, poate chiar și pentru altcoin și ne uităm imediat și la ele să vedem ce se întâmplă aici, vedem că Fetch a avut o reacție bună, P-Bax a avut o reacție bună, Harto a avut o reacție bună aici, SEA a avut, ne uităm și la ele imediat să vedem care au avut cele mai bune reacții aici pe această urcare imediat. TIA 888 a avut o reacție bună în primă fază, acum stau un pic mai slăbuți față de restul pieței, dar ne uităm și la asta. Deci Bitcoin, asta e analiză destul de simplistă aici. Ne putem uita și la RSI un pic pentru BTC. Dacă ne uităm aici la RSI, 65.422, RSI-ul și el într-o structură cât de cât bună aici, pare că vrea să meargă spre regiunea de 65 pe daily, deci daily-ul arată bine, pare că ar vrea continuare, singur așa e stocasticul care îți ajunge în regiunea asta superioară de aici, care ți-ar da, să zicem, o potențială corecție pe termen scurt. MACD-ul și el fenomenal de bine aici, deoarece ți-a invalidat cross-ul ăsta posibil, recross-ul ăsta posibil din zona de jos, bine. Arată bine daily, ok? Arată bine. Volumul rămâne de văzut. Mai bine ca în ultimele 3-4 zile, dar nu peste volumul ăsta de sell din regiunea asta de aici din 10 mai, adică vrem un pic mai mult. Vrem un pic mai mult aici. Okay? Din range-ul ăsta pe volum, dar poate intrăm și poate intrăm un pic pe Coinbase, foarte diferit acolo volumul. Weekly-ul, se schimbă ceva aici. Weekly-ul era problema pentru noi și am zis că probabil vom mai avea ceva zone de retest în regiunea asta de aici de 60.000, poate chiar și în range-ul ăsta de jos. Weekly-ul era problema. Vezi dacă pe weekly s-a schimbat ceva. Weekly-ul încă nu ți-a atins, vezi? Asta e problema în continuare, că nu ți-a atins regiunea asta de trend. Posibil să nu atingă, adică nu trebuie neapărat să ți-o atingă de aici. Dar bottom-ul clar ai fost în range-ul ăsta de aici pentru BTC. Acum, ca asta, să zicem așa, să-ți confirme într-un fel o divergență bullish aici, că asta ar confirma, da? Dacă e să ne uităm strict la RSI, să-ți confirmă o divergență bullish, regiunea asta de aici, da, pe care o vezi că RSI-ul pică și prețul care îți rezistă peste, ce ar trebui să-ți confirme? Păi destul de clar ar trebui să-ți confirme măcar zona de 65.000 la nivel de weekly, măcar. Și apoi ar putea să zici, da, divergență bullish și apoi mergem spre regiunea asta de aici, plus să-ți confirme un 70 pe RSI, intrarea din nou în regiunea asta superioară. Până și RSI-ul îți dă aceeași structură bullish aici la macro, adică minimul care. Adică nu e nimic aici de speriat.
speriat și v-am zis asta, probabil, din perspectiva probabilităților, suntem la un ciclu median de bull market, care poate să stea în lateral. Cu cât stă mai mult în lateral și reacumulează, cu atât mai agresivă va fi mutarea în sus pentru BTC, deoarece acum nu mai acumulează doar retail-ul și câteva baieri și câteva companii. Nu, acum acumulează și fondurile de investiții, fondurile de pensii și toți ăștia, ok? Deci mutarea va fi una interesantă și mare la un moment dat probabil pentru BTC, odată ce ieșim din range-ul ăsta de aici, că încă ne chinuim pentru el. Dar hai să mergem înapoi. Weekly-ul, da, stocasticul, aici MACD-ul, scuze, MACD-ul încă de tendința, dar vedem cum închide săptămâna, încă de o tendință un pic bearish aici pe MACD, vezi și histograma în același range cu mai multe candele pe roșu și crossul ăsta din regiunea asta, dar rămâne de văzut până la final de săptămână. Dacă am închide așa, ar fi destul de bine dacă am închide peste 65.000, măcar un 64.000 la final de săptămână ar fi excelent din punctul meu de vedere pentru BTC, ok? Bun, cum sunteți? V-ați speriat, adică pe căderea asta sau cum o vedeți voi? A fost dificil pentru voi? N-ar fi trebuit, având în vedere că am fost atâta timp în bear market în 2022 și început de 2023 o mare parte, n-ar fi trebuit trecând prin perioada respectivă, acum ar fi trebuit să înțelegeți că suntem probabil într-o perioadă de reacumulare, ok? Și pentru Bitcoin, dar și pentru altcoin care încă nu și-au jucat ciclul ăla de bull, să zicem așa, ai avut meme coin-urile. Acum toată lumea se așteaptă la un super ciclu pe meme coin-uri. Eu cred că suntem la un potențial final de ciclu pentru meme coin-uri, cel puțin așa o văd eu, având în vedere că am decalat ciclu pentru meme coin-uri care trebuia să fie de obicei la final. Acum posibil să fim într-un final de ciclu la meme coin-uri, acestea, lichiditatea din ele să iasă un pic, fie să pompeze Bitcoin, fie celelalte altcoin-uri și apoi să vedem acel altcoin season și pentru celelalte, ce se așteaptă piața? Piața s-a așteptat că vedem altcoin season pe astea care, nu știu, s-au listat acum noi. Ai avut așa un pic, dar nu atât de mult cât ai fi vrut, nu acele 10, 15, 20. Ai avut meme coin-urile care au performat între timp, că nu se aștepta mare parte din piața la asta. Acum mare parte din piață, văzând aceste meme coin-uri, au dat ape în ele, știi? Adică toată lumea acum vrea să investească în ele. Și atunci când toată lumea vrea să investească în ele și toată lumea vorbește de acel super ciclu, în momentul de față, super ciclu pe meme coin-uri, șansele sunt să nu se întâmple și lichiditatea să ducă în altă parte. Așa merg piețele în general, ok? Vă zic asta doar ce așa merg momentan. Arweave iese din range, ne uităm și la Arweave. Momentan doar 10% am în poziția pe Arweave și la fel și pe Render, restul mai sus. Auzim, se întâmplă ceva pe Arweave, atât de interesant, are USD aici, ne uităm un pic pe el, că văd că cei de pe chat vor asta și ne uităm imediat pe Arweave aici, să vedem. Oricum Arweave s-a ținut extrem de bine oricum, îl vedem la 46 în momentul de față, wow! Arweave, wow, putere planetară. Da, Arweave am mai făcut, cred că analiza asta și pe Patreon pentru Arweave. Am vândut un pic aici, în regiunea asta de 38-40, 10%. M-ar mai interesa regiunea asta de 79, vedem, 79, dacă nu 112-145. Dar dacă Arweave n-are, să zicem așa, relevanță în spațiul ăsta de cripto, mai nimic n-are, știi, dacă Arweave nu are. Deci Arweave poziționarea foarte, foarte bună în regiunea asta de aici, dacă țineți minte pentru Arweave, aici, desigur, am executat o primă poziție, ceea ce a fost bine. Ceea ce trebuia să fac și mai bine, trebuia să reiau poziția în range-ul ăsta, asta ar fi fost extrem de bine, dar ok, mai am 90% pe care mai pot executa în caz că Arweave vine aici. Dar pare în price discovery, ceea ce e destul de bine, mai ales dacă urcă peste 47. Foarte bine Arweave aici, foarte bine. Nu-l aveam în lista aia, să-l adăugăm. ARUSD, era, cred că s-a șters sau ceva din listă, îl băgăm și pe el aici în regiunea asta, doar ce e destul de bine. Hai să mergem pe Bubbles. Hai să mergem pe Bubbles să vedem ce se întâmplă aici. Bun, pe Bubbles arată cam așa treaba în momentul de față. Avem BIM pe urcare, foarte frumos. Am luat prima dată o poziție în BIM, anunțată desigur, tot ce cumpăr, tot ce vând, anunț pe Patreon prima dată, orice imediat, ok? 00237 în zona de 0023 am luat-o, 00 în regiunea respectivă și încă o țin, îmi place. Arweave aici încă nu mă ating de el, îmi performează bine, e în portofoliu de bază, e ok, stă acolo bine, nu mă ating de el, nu fac nimic până când ajungem mai sus. Am răbdare, tată, răbdare. Cu răbdarea mergi înainte foarte, foarte frumos.
Sui aici, mult fat pe Sui, am luat deja prima poziție la $1 și ceva, aș mai fi vrut regiunea respectivă ar mai fi de 0,8, 0,7 pentru Sui, mult fat pentru Sui, începe să-mi placă, unde e fat acolo începe să-mi placă, Sui are relevanță mai ales pe partea de tehnologie, tokenul un pic ciudățel. Ondo, bă, de ce nu lăsați mă Ondo să cadă? Aveam regiunea de 0,6-0,7 pentru Ondo, n-a vrut, lăsați-l și voi, să văd de o balenă ceva, să nu treci și mie baie în sfârșit pe Ondo. Se ține extrem de bine, cred că ăsta va performa extrem de bine din punct de vedere al probabilităților, că nu știu eu exact, n-am globul de cristal, probabilități din ce am mai analizat, real world assets ar putea avea, cam așa, o tentativă, nu am mai vorbit de Ondo de multe luni de zile, era bine să fi luat o poziție în el mai de mult, dar m-am calicit ca și multe altele, dar unele am luat poziții bune, unele m-am calicit, n-am intrat în ele la momentul potrivit și acum încerc să iau anumite poziții, nu e niciun fel de problemă, ok? Dar Ondo m-ar interesa mult, dar pare că nu vrea să pice, m-ar interesa 0,6, hai 0,7 pentru o primă poziție pentru Ondo, dar nu vrea să ține. Feci aici AI, îl lăsăm, nu face nimic, lasă-l așa, să stea aici în regiunea asta, AI să rămână după cum ați văzut mai devreme, ASI, care desigur va fi fuziunea în viitor, nu știu, în câteva săptămâni cel mai probabil, va fi cel mai mare. Păi dacă nu în ăsta, atunci în care? Știi, asta e întrebarea, dacă nu în ăsta, bă, cel mai mare, în portofoliul de bază, atunci în care? Îl am de la 55 de cenți, îl las acolo, nu mă ating de el, n-am vândut nimic, deoarece nu cred că suntem la final de ciclu pentru piață momentan, ca să vând momentan din el, ok? SEI aici reacție bună, 51 de cenți, 40-50 de cenți, era prima zonă relevantă pentru SEI, am luat SUI, vedem, poate SUI dacă mai pică, poate iau și acolo ceva, poate în portofoliu de risc. TIA aici mi-amintește foarte mult de Solana, vedem dacă are același parcurs, ar fi interesant să vedem din nou Celestia, în care și-am să fac all-time high din nou peste 20, dar aveți, trebuie să ai răbdare, nu mai crește Celestia. Bine mă, au trecut 2 luni de zile, adică au trecut 2 luni, e cu răbdarea, bă, e greu, că toată e greu cu răbdarea, când îți faci așteptări prea mari, asta e problema, să faci, bă, fă-ți așteptări medii spre micuțe și o să vezi cât de frumos e. Să vezi cât de frumos e. Fă-ți mai multe zone de entry, nu unul singur. Fă-ți, să zicem așa, nu all-in, să zicem o dată, ci pe parcurs, bă, și o să vezi lucrurile diferit în piață. O să-ți placă, o să vrei cât mai mult să investi, o să-ți placă. Așa când bagi, am băgat la, nu știu ce, $3 în Aevo, acum e 80 de cenți pe minus. Păi dacă nu te simți bine, nu? Că ai băgat toți banii tăi acolo. Deci asta e, încercați să vă controlați aici, ok? Să controlați când aveți acele ieșiri sau toată lumea le are. Suntem oameni, ok? Toată lumea greșește și eu greșesc și alții greșesc. Diferența o face persoana care greșește, nu mai repetă greșelile respective, ci învață din ele, ok? Ne întoarcem. Celestia, încă o văd bine, am acumulat Celestia, e ok, o las acolo, am răbdare pe Celestia, nu mai mă uit la Celestia în secunde, dacă a mai crescut Celestia, a mai urcat, a mai crescut $2 astăzi, a mai picat $2 ieri, mai picat, bă, ai luat, ține-o acolo, știi de ce ai luat-o? Las-o acolo, cum am lăsat pe Arweave, am luat Arweave la 6, n-am mișcat un an de zile, ne uitam la Arweave în fiecare live sau pe live-uri, Arweave, $6, $3, $4, $5, $6, $8, $9, $10, se duce Arweave, înapoi la $6, un an de zile, adică un an de zile, bă, n-a făcut nimic, ne uitam la el, bă, nu era bine să-l vând atunci, nu, era bine, nu? Bă, Arweave, dă-l naiba că-l vând la naiba cu Arweave sau la Render, la fel, asta, 50 de cenți, 70 de cenți, 90 de cenți, $1 și ceva, am luat $1 și ceva, dar pe urmă s-a dus să ia, a stat acolo, $1,50 și pe urmă s-a dus la 10, dar a durat o perioadă, acumulare, chestii, nu e chiar așa ușor să faci rost de lichiditate din piață. Bun, altceva, Teta, nu ai zis de Teta, uite-te la Teta aici, uite de la Teta. Uite la Teta, să-mi spuneți cum e graficul ăsta din punct de vedere al probabilităților, da? Deci ne uităm la graficul ăsta, e bearish sau e bullish? E bearish sau e bullish? Numai așa, pe urmă vă pun și desene. Uite-te așa la el. Adică uite-te așa la el. Ia zi. Momentan, după cum arată structura, per probabilități, că se poate orice se întâmplă în piață, da, vine un Black Swan și o duce pe Teta la 50 de cenți. Dar zic așa, uite la structura asta. E structura asta, o structură care ar trebui să zică, mamă frate, de ce n-am vândut aici Teta? Ești nebun? Uite cum arată structura și uite ce s-a întâmplat aici. Pe regiunea asta, ok? Care Teta n-a mișcat din 2022 mai până aici, în decembrie 2023, de fapt februarie 2024. N-a mișcat. Cum e Teta? Cum arată structura? Că aici învățăm și împreună, știi, uite, graficul ăsta e ceva
bun de el sau e ceva negativ per probabilități de el? A? Cum e? Cum o vedeți aici pe Teta? Uitați-vă la Teta puțin și spuneți-mi cum o vedeți voi. Apă și flotări, domnilor. Țineți-vă strong, că asta e și important. Nu doar investiții, și lifestyle. Dar lifestyle-ul să-l faceți unul corect, știi? Ce zic? Că e bine, unii, câteodată uităm, inclusiv eu uit, uite, vă las aici să vă spuneți părerea despre Teta, dar mulți uităm care e de fapt chestia importantă în viață. Chestia importantă este să te trezești dimineața, asta e cel mai important. Te-ai trezit dimineața, e câștig, știi? Că mulți, mamă, nu, pierdut, am făcut, te-ai trezit dimineața. Crede-mă, e bine, adică te-ai trezit dimineața, e bine. Al doilea lucru, ai ce să mănânci, te duci, mănânci, nu știu, poate să permiți chiar și la dimineață să mănânci un breakfast o dată pe săptămână, te duci la micul dejun. O cafea, fie că nu-ți permiți la cafenea, ți-o faci tu, o cafea o bei, te uiți, vezi pomii, vezi copacii, vezi toate astea. Asta e viața, adică e viața, ești acolo încă, poți să schimbi lucrurile, asta e cel mai important, nu neapărat, mamă, câți bani am, cât am făcut, ce mai face. Mulți uităm asta. E foarte, foarte important. În primul rând, că te-ai trezit. În al doilea rând, că ai persoane cu care să vorbești, familie, prieteni, soție, iubită. Uităm câteodată că suntem în cursa asta a șoarecelui de fiecare dată mergem 9-5 la muncă, la nu știu. Uităm, chestiile astea sunt importante și trebuie să fii humble, adică trebuie să zici, mamă, m-am trezit, am cafea, pot să mănânc asta, am aia, îmi place, de ce să fiu eu stresat, de ce să fiu eu, nu știu, supărat, de ce să fiu toate chestiile astea, când uite, am toate lucrurile de care am nevoie fix aici. Dar dorința omului să vrea din ce în ce să facă, uite lucrurile importante din viață, inclusiv eu le uit de multe ori, dar revin, adică îmi pun în creier, astea sunt de fapt lucrurile care contează. Te-ai trezit de dimineață, ai prieteni, ai, să zicem așa, tot ce ai nevoie, poți să bei cafea asta, poți să, și sâmbătă, duminică, poți stai să te relaxezi, să te uiți, nu știu, cum bate vântul, copaci, toate. Adică, astea sunt mișto, astea sunt mișto în viață. Bun. Mai departe, uite, și când ai copii, dacă ai copii, îți dai seama, vezi că ei cresc, nu știu ce, te bucuri, adică asta e, să zicem, frumusețe, asta e viața, în general. Bun, și restul vin pe urmă, dacă tu îți pui și ești împăcat cu tine, ca persoană, și înțelegi că ești aici, împotriva tuturor șanselor posibile și imposibile din viața asta, că tu ești aici și respiri și gândești și îl vezi pe Daniel Niță și Daniel Niță vorbește cu tine și ăla vorbește cu tine și ai mâncare, ai tot ce-ți trebuie acolo, să zicem așa, trebuie să treci momente mai grele, că așa te călezi, să zicem așa, că asta așa ai făcut, să te călezi, să fii din ce în ce mai puternic. Deci dacă le ai pe astea, să zicem așa, ai tot, da? Oamenii uită de lucrurile care chiar contează, deoarece ești prins în cursa asta 24/7 de fiecare dată. Și odată ce ești împlinit în tine și te înțelegi pe tine, atunci și toate lucrurile devin mai ușoare în viața ta, ok? Devin mai ușoare. Că investiții, ca aia, le faci cu cap, le faci bine, le faci să te simți bine, nu să zicem așa, să te simți, mamă, să nu poți să dormi noaptea, să nu știu ce. Bun. Și la mine, 2 copii, uite, să ai copii face parte din viață, ok? Asta suntem noi aici, persoane, finite în general. Bun, respect, bravo, bine punctat, foarte multe informații utile oferi față de toți ceilalți români care vorbesc de nișa cripto. Informațiile astea vin din faptul că sunt o persoană pasionată, adică dacă aș face asta, bani. Noi n-am stat aici ore întregi pe live-uri. N-am analizat din perspectiva psihologică. N-aș vorbi cu voi cum vorbesc în felul ăsta, ok? Nu poți. AI-ul acum, dacă e să-l iei așa, n-ar putea să facă ce fac eu, deoarece n-are această tendință, să zicem așa, sufletească pe care o am eu în momentul când fac aceste live-uri. Nu are încă. La un moment dat, cine știe, poate o să aibă la un moment dat în timp, ok? Dar asta face diferența dintre o persoană, nu știu, care e pasionată și doar o face doar așa, știi? Nu face doar așa, să fie făcută acolo. Nu fac doar să fie făcută acolo, dacă eu n-aș mai fi pasionat de ce fac, n-aș mai face asta. Veni în fața voastră, eu nu mai am tragerea respectivă de inimă, nu mai pot să fac asta. Nu mai fac, adică aș veni să vă zic asta direct, știi, în față. Dar de asta, să zicem așa, poate vedeți o diferență din perspectiva asta, că e contentul mai uman, ok?
Ce părere ai despre Wormhole? Hai cu link-ul, facem imediat și link-ul, dar Theta, auzim aici pe Theta. Pe Theta. Și nu e doar despre cripto. Am zis, dacă vrei să înțelegi partea de investiții, trebuie să înțelegi lifestyle-ul tău personal, trebuie să te înțelegi pe tine personal, fie că vorbești de investiții, fie că vorbești de, nu știu, acțiuni, cripto, terenuri, orice vrei să faci tu. Dacă tu nu te înțelegi pe tine, n-ai, să zicem așa, șanse prea mari ca să ajungi unde îți propui să ajungi, ok? Și am zis asta, dacă te uiți la tine de acum un an, bă, măcar 1% ai făcut ceva peste anul precedent, da, dacă nu încearcă să schimbi ceva, să zicem așa, ok? Dar ce na, asta e, timpul limitat, trebuie să schimbi anumite chestii ca să poți să ajungi unde vrei, dacă vrei să ajungi la o zonă și trebuie să te înțelegi pe tine, fără să te înțelegi pe tine, n-ai cum să ajungi acolo, ok? N-ai cum, că zic eu aici, bă, eu sunt diferit față de, nu știu, unele persoane de pe chat sau cineva, asta zic, eu încerc de verdade să mă pun și în pantofii sau cum vrei să zici, a celor care se uită la acest live, ok? Nu să zic, mamă, eu aia, că nu e doar despre mine aici. Și asta am zis, au avut o putere mare. Sfera asta de influenceri e destul de ciudată, adică cum o văd eu în momentul de față, doar ce influencerii uită de unde au plecat, mare parte dintre ei. Bă, dacă n-ați fi voi aveți o putere mare și v-am zis asta, că n-ați fi voi și ați văzut trendul ăla acum, dacă e pe TikTok sau pe ceva, a venit aia, Hailey Bailey sau ceva, s-a dus la, nu știu, o gală care a costat $75.000 și a început să cânte că, nu știu, ceva despre tort, cred că o parodia pe o tipă din 1870 și îmi scapă numele ei, Elizabeth, nu știu cum, îmi scapă sincer numele ei, dar o parodia pe aia și aia desigur avea numai supuși și le-a zis să mănânce tort, știi, atunci. Și dați seama că s-au supărat toți și au plecat o mișcarea să dea unfollow la mai multe celebrități, să zicem așa. De ce? Păi uite, mă, când ajung acolo în top, știi, bă, uite că de fapt ăia care, să zicem așa, să uită la tine, ăia care ți-au dat follow, ăia îți plătesc ție lifestyle-ul, ok? Că dacă n-ar fi ea, n-ai mai luat sponsorizări, n-ai mai luat aia, tăiere de la conductă, oricât de mare ai fi tu, tăiere de la conductă, ok? Tăiere de la conductă și vezi, multe vedete o iau rasna câteodată și zic fac lucruri care n-ar trebui să le facă. Fix din perspectiva asta, că să cred mai sus decât ceilalți au ajuns la nivel și au uitat că de fapt ăia care s-au uitat și ăia care au apăsat butonul ăla de follow și au avut milioane de urmăritori, ăia de fapt au ajuns. Și de asta zic, bă, aveți o putere foarte mare și asta e, dacă vă dați seama de puterea aia, dați seama că societatea s-ar schimba în diferite zone. Bun. Bun. Deci asta, că revenim la Theta, le băgăm așa, o pastilă de asta pe psihologie, o pastilă de asta pe piață, ca să fie așa într-o chestie bună, știi? Într-o zonă bună, să zicem, lucrurile. Dacă ne uităm aici la Theta, ăsta în niciun caz nu este trend descendent aici. Trend descendent, dacă am vedea la Theta, e ăsta. Bam. Ăsta e trend descendent, în care ai avut un maxim, ai avut un minim aici, în regiunea asta, ai avut din nou un maxim aici în scădere, ai avut un nou minim aici în scădere, ai avut din nou un maxim în scădere și apoi un minim în scădere și povestea e aceeași până aici. Ok, povestea e aceeași până aici. Aici, asta se numește zona de acumulare. De câte ori vă mai arăt graficul Cardano? Cred că vă uitați pe tastatură mulți dintre voi. Dar de câte ori să vă mai arăt graficul ăla? Asta se numește zona de acumulare. Asta se numește prima ieșire din zona de bear. Nu vă iau pe tehnic cum se numește exact, că vă zic așa direct. Da, asta se numește prima ieșire din bear. Prima zonă de volum și acum, după ce ai urcat atât de mult până în regiunea asta de 37 dintr-o zonă foarte, foarte agresivă de bear, acum ai prima zonă de corecție, care, e normală. Atâta timp cât ăsta, care se numește Theta, spune minim, putea să fie și cartof, brânză, nu mă interesează, spune minim în urcare, ar putea veni chiar până în 1.4. Ar putea veni chiar până în 1.5, adică în regiunea asta de aici, să-ți facă ceva de genul ăsta. Dar atâta timp cât menține această structură aici, pe tine te interesează macro. Bă, s-a schimbat macro? Nu s-a schimbat. Adică nu s-a schimbat. Uite la el. Minimul urcar și acum încearcă aici să-ți găsească suport peste nivelul ăsta. Păi asta bearish nu e, în niciun caz. Se numește regiune de reacumulare după ce ai avut prima zonă. Au ieșit cei care au cumpărat aici, nu. Hai să vă arăt, nu știu, Cardano. Vreți Cardano? Cardano. Mergem Cardano dacă vreți, dar putem și ICP sau altele. Cardano aici.
putem uita la Cardano aici, da? În regiunea asta de aici, da? Cred că aici ICX că ar fi mai bun. Dacă ne uităm aici, similar, adică a stat în lateral, a avut prima zonă de ieșire de aici, a doua zonă de ieșire în regiunea asta, a avut o zonă de reacumulare aici, care n-a fost o cădere mică aici, dacă observi, a fost minus 47%, și apoi a făcut asta, ok? După regiunea asta. Hai să ne uităm la ICX. ICX este o monedă, trebuie să ne respectăm bătrânii, așa se spune, ne respectăm bătrânii aici. Ne uităm la ICX, da? Același caz, dacă ne uităm aici. Păi astea sunt făcute, na, market makerii nu se schimbă prea mult, ok? Uite aici. Uite aici, na. Deci că e Theta 2.0. A venit, a picat din regiunea asta, minim scădere. Aici ce a făcut? Ia, fii atent. Uite ce a făcut aici. Volumul același pe care l-am văzut și pe Theta în regiunea asta, minim în urcare, în regiunea asta aici, maxim în urcare, încă o minim în urcare aici. Și pe urmă, bam, ok? Da? După ce am văzut volumul ăsta de aici. Acum compară cu Theta. Pare similar. Pare că piața are nevoie doar un moment, să zicem așa, de ceva pe urcare. Cine știe? Poate o să fim toți surprinși, o să fim la vintage pe 22, bă, și să aprobă ETF-ul pe Ethereum. Nu se știe, probabilitatea e mică în momentul de față. Bă, dacă se aprobă că nu se așteaptă nimeni, imaginează-și ce nebunie de altcoin season va declanșa treaba aia. Că nu e momentan, să zicem așa, o probabilitate e cam 10-20% maxim de aprobare. Dar dacă vine, ok, în momentul ăla, poate să fie rejectare, poate să fie, când vine rejectarea, să fie încă un moment de panică, să zicem așa, și iarăși un moment de oportunitate, nu? Pentru piață, doar ce la un moment dat probabil o să aprobe, probabilitate foarte, foarte mare. Dar asta e, trebuie să înțelegi aceste cicluri, trebuie să înțelegi răbdarea pe care trebuie să o ai cu aceste zone de investiții. Nu e chiar așa, nu e baz din palme. Trebuie să te înțelegi pe tine, trebuie să înțelegi psihologia pieței, trebuie să înțelegi mai mult decât, să zicem așa, stai și investești în moneda aia, hai că îmi face 10x, că nu așa. Chiar dacă îți face 10x, eu am mai zis, nu o să fie ok pe termen lung. Fie că îi pierzi, fie că îi păstrezi și pe urmă ești degenerat și o iei pe lângă, o iei în societate pe lângă, faci ce vrei tu și ajungi în sfera aia în care n-ai vrea să fii și te mai suporți pe tine ca persoană. Adică nu ești, dacă nu iei lucrurile normal într-o sferă bună, nu poți. Că na, e la fel ca și pe YouTube, toate astea. Dacă crești prin fake YouTube followers, viewers, toate astea, a ajuns sus și când ajungi acolo, bă, căderea e mare, că n-ai trecut prin toate zonele astea, înțelegi? N-ai trecut prin toată zona asta, să o iei ușor, să înveți aia. Din fiecare parte înveți câte ceva, ok? Și asta e frumusețea. Și cumpăr Danieliță 1 milion de subscriber, faci 1 milion sau 100.000 sau, că tu crezi că followerii de la mulți pe Twitter sunt reali? Nu sunt, îți dai seama, nu ți-au cumpărat boți, sunt boți de AI acum care poate să-ți facă și la fel și vizualizările pe YouTube și live view-uri pe YouTube și toate astea. Niciodată n-am făcut asta, deoarece, bă, mie îmi place growth-ul normal, natural, ok? La fel, cum ești, faci sală, bagi în tine fel de steroizi, te faci imediat, nu? Dar dacă lucrezi ca lumea fără steroizi, fără alea, durează mai mult, dar când ajungi acolo, e împlinire sufletească, e împlinire că ai trecut prin greutate, prin aia, până aia, și acolo o să fii și mai fericit, ok? Maxim Silver, welcome to the moon, baby. Hai să mergem mai departe aici. Deci Theta încă intact, trendul pe Theta, încă intact. Încă am răbdare. Cum am avut pe Arweave, momentan n-am retras nimic pe Theta. Clar că eram tentat să retrag și era o idee bună, aveam un sell și v-am zis asta despre el, n-a lovit, pur și simplu. În zona aia de 4.2, ok, ăla era. 4.2, a fost 3.8 cred, dacă ne uităm pe Theta încă o dată. A fost un pic aproape și vine probabil 20% aici. Asta era nivelul, ok? Undeva la 4.2, 4.3, dacă mai țineți minte, aici aș fi vrut. Păi era bine. Cum am vândut pe Arweave, cum am vândut pe Render, asta era bine, mai vindeam și de Theta și mai aveam mai multă lichiditate. Dacă n-a venit. Aia e, niciun fel de problemă. Acum stau și aștept, nu e nicio dramă. Dacă m-aș atâta timp aici, ce dramă e să mai aștept un pic. Acum, că Theta poate să facă asta, vedem atunci. Vedem atunci ce se întâmplă dacă vine aici, în regiunea asta de aici, și face asta. Probabil, dacă se întoarce aici, probabil o să vând o parte. Nu mai am aceeași încredere dacă ar face asta. Să zicem, vine în regiunea asta, se întoarce în range-ul ăsta de aici, poate mai adaug un pic și apoi când ajunge aici înapoi, probabil vând ceva. Aia, se poate să iasă, poate să nu iasă. Adică ăsta e riscul, ok? Ai și un risc acolo. Dar strict pe analiză tehnică și strict pe probabilități, încă ești bine aici, ok? Încă ești bine. La Bitcoin la fel. Ethereum, doamne cât hate pe Ethereum. Ethereum, un pic mai greoaie, aia e greoaie. Totuși Ethereum n-a picat atât de mult cât au picat restul. La Ethereum aici, e asta trend descendent pe Ethereum? Nu, ăsta e trend descendent.
Ăsta de aici e trendescent pe care l-ai văzut în regiunea asta, să ștergem. Ăsta e trendescent. Ăsta nu. La fel ca atât ai avut aici o zonă, ai avut prima ieșire, ai reacumulezi range-ul ăsta de aici, când Ethereum o să plece la un moment dat, ok? La un moment dat în timp o să plece. Are toate lucrurile de partea ei ca să plece la un moment dat spre all-time high. Când o să plece. Întrebarea e, să termină ciclul când Ethereum se duce spre all-time high și face, nu știu, 10.000? Da, cel mai probabil da. Ne uităm atunci în timp real. Dar uite aici, Ethereum același lucru. Unde e depresia? Unde e depresia, domnilor? Uite la Ethereum aici, depresie. Unde? Păi a fost 920 dolari, a fost 1100, a fost regiunea asta de aici de 1400, a fost regiunea asta de 1600, a fost regiunea asta de aici de 2000 și acum se reacumulează și mai sus, în regiunea de 3000 aproape. Adică înțelegi ce vreau să zic? Aici în 2023. Acum un an de zile era la 1500, aici, da? Aici, septembrie, nu mai zic de regiunea asta din februarie, era la 1400, aici la început de an era la 1200 în regiunea asta, acum e 3000, bă, și nu ne place, mă. Bă, nu ne place că avem Ethereum și a dublat din regiunea asta de aici Ethereum. Ce fac traderii buni? Păi traderii buni îți acumulează, odată ce au văzut că structura s-a spart. Gen, ai avut structura asta cât de cât așteptat aici, ai avut o structură bearish, ok? Ai văzut un pattern, asta vrei să vezi, un pattern genul ăsta, ai avut prima. Bă, traderii buni sau oamenii buni, să zicem așa, care mai ți acumulează și aici, chiar că au acumulat regiunea asta, ok? Se acumulează și aici, cum am făcut și eu, am mai luat 2800, am luat 3100, nu mai, bă, dacă ești în trend ascendent, ești în trend majoritatea doar poziționează pe scăderi, știi? Dar pe urcări, nu. Adică când ești în trend ascendent, cum ești în momentul de față, nu. S-a schimbat ceva aici? Nu s-a schimbat nimic. Nimic. Trendul este ascendent. Atâta timp când nu pierzi regiunea de 2100, 2200 de aici, sau ai chiar 2000 în regiunea asta, n-ai de ce să ai panică, ok? N-ai de ce. La fel ca Bitcoin în regiunea de 48.000, 50.000. Ce panică să ai aici? N-ai nicio panică. Poți să faci ca, nu știu, 2500, poate, să zicem, pentru Ethereum. Dar asta e reacumulare. Asta probabil când își va reveni, va rupe o nori la un moment dat în timp și se va duce și va rula singură. Adică nu vor mai rula aceea, va rula Ethereum singură. Și te uiți aici că, na, structura acum e, Ethereum n-a făcut nimic. Aici, multe altcoinuri, memecoinuri au făcut, nu știu ce. Mulți vând Ethereum. Încă vă zic că am mai văzut asta și în ciclurile precedente cu alte criptomonede. Mulți vând Ethereum și pe urmă când vând Ethereum se mută în Solana nu mai performează, stă în lateral cum a stat Ethereum și pe urmă, Ethereum performează singur. Așa se întâmplă. De asta e bine să ai așa un echilibru în portofoliu, nu să bagi, să nu faci mereu flip-flop. Ce face Bitcoin aici? 65.7, pare că se duce, pare că Moon. Vă place sau nu vă place? Ia zi. Vă place crește Bitcoin sau nu vă place crește Bitcoin? Lăsați pe chat în momentul de față. Acest live heart to heart ca de fiecare dată cu Daniel Niță aici. Bun. Nu uitați că vă puteți înscrie pentru a veni la Vintage, o să fie multe surprize, line-up-ul e mișto, deci veniți, o să fie o atmosferă tare, mai ales dacă Bitcoin se întoarce spre all-time high, o să fie mișto, o să avem și momentul de Nvidia earnings pe 22, o să avem și ETF-ul pe 22 și Bitcoin Pizza pe 22. Trifecta pe 22, dar aici găsiți link-ul, nu știu dacă l-a pus Bobby pe chat, îl salut pe Bobby, nu știu dacă este Melissa, apropo, mâine s-ar putea, nu se știe încă 100%, dar mâine s-ar putea să aveți o surpriză din partea Melisei, țineți ochii aici pe canal, undeva după ora 7, ora României. Oricum, țineți ochii și pe rețelele de socializare, că vine ceva ce, din punctul meu de vedere, n-a mai fost făcut momentan pe România la calitatea asta. Dar vedem și, desigur, opinia voastră e foarte, foarte importantă. La video postat cel mai probabil mâine seară să lăsați toți un comentariu ce, dacă cumva v-a plăcut, e interesant, vreți să vedeți mai mult chestii de genul respectiv, mâine seară, mâine voi fi și într-un space cu cei de la Tada, cu CEO de la Tada, pe Twitter, tot aici pe Twitter. Dacă mergeți aici la mine pe Twitter, găsiți toate informațiile, ok? Și putem ține legătura și în timp real, plus aveți Discord-ul în descriere. Dacă primiți mesaje de la mine pe Discord, pe Twitter, pe Instagram, tot real Daniel să mă găsiți și pe Discord, și pe Instagram și pe Twitter, nu sunt eu. Sunt boți, sunt scammer care încearcă să vă ia bani, eu nu o să vă dau mesaj în privat, ok? Să apăsați pe link-uri astea, nu apăsați pe link-uri, nu le donați bani ăstora, ok? Bun.
Deci dacă mergem aici destul de frumos, inflația CPI și mai vorbim despre ea, v-am zis că oricum nu o să fie mare panică aici, am zis că probabil o să rămână la același nivel și asta a fost net bullish pentru piață. Vedem aici, ăsta este linkul, da? O să-l pun, nu știu dacă l-a pus Bobby, dacă nu, o să-l pun eu pe chat imediat. 5 Daniel Nița mai mult și de la Vlad Ioan Lupu, much love man. Danilo, am văzut și super chat-ul tău, îl facem imediat. Bobby was gifted a membership. A luat Bobby un membership, incredibil. Tare Bobby, tare. A luat moderatorul. A luat moderatorul. Ăsta de random, îți dai seama. Da, uite, Bobby a lăsat comentariu, bam, imediat a luat aici. Deci, da, Bobby este norocos, exact. Perfect. Deci Bobby, dacă ești aici, pune și tu linkul ăsta, dacă nu vi-l arăt, imediat vi-l arăt aici. Îl găsiți și la mine pe site, dacă mergeți pe danielniță.ro, care o să fie din ce în ce mai interactiv acel website, care o să aibă desigur și un dashboard, care acolo o să ai toată informația necesară, care acolo multe, one in one, all in one, probabil într-un an de zile o să fie acolo. Vedem aici, ăsta este linkul. Pizza Day, da, trebuie să dați doar request to join. Request to join și ce mai probabil o să fiți aprobați aici, nimic altceva și ne vedem acolo, ok? Uite, l-a pus Bobby pe chat, dați request to join aici și ne vedem la Vintage pe 22, mâncăm o pizza, bam, bem ceva poate, nu prea mult, mai mult apă și flotări, dar acolo, ok? Deci acolo. Bun, Bobby egal Gigel, nu, Bobby e calitate Bobby, superioară. Bun, dați un like dacă vă place. Deci aici găsiți treaba. Mâine, ziceam aici, Space cu cei de la Tada, puteți să vedeți aici, puteți să faceți și voi parte din conversații, o să vorbim despre inteligența artificială și multe alte chestii. Ok, asta cu Jarvis v-am arătat-o aici, da, OpenAI v-am arătat, GMU, din nou pe neașteptate în creștere, da, și aduce pierderi destul de mari celor care au pariat împotrivă, era 1 miliard acum o zi, acum cred că undeva la 5 miliarde. De ce? The Roaring Kitty, dacă nu știți, îl găsiți aici, bam, The Roaring Kitty, a dat primul lui tweet după 3 ani, ăsta e ăla pe care s-a făcut film după el, e pe Netflix, ok? A intrat pe Netflix, nu știu cum se numește exact, că nu mai am timp cu filmele, dar puteți să vedeți aici, băiatul ăsta, uite el e, da? E băiatul ăsta de aici. X2 Pac Alips, welcome to the moon baby. Primul lui tweet a fost mai jos, acum a pus mai videouri de astea pe emoțional și ne uităm imediat și pe GMI, care a ajuns la rezistență și vorbeam pe Patreon, am făcut ieri live-ul ăla de vreo 2 ore și 50 de minute pe Patreon cu mega market update-ul, deci dăm scroll destul de mult, bă, a postat băiatul ăsta, nu treabă. A stat 3 ani fără niciun post. Acum a postat de s-a rupt în două, adică până când, mamă cât a postat aici. Bucur, Ciupitu a venit cu 50 de ani membership, bucur, ne vedem bucur sau nu la Vintage, ia zi, lăsați aici comentarii, rupeți comentariile, update-ul de vineri o să-l pun și pentru membrii de aici, ok, deci update-ul ăla simplu care îl fac de 15 minute pentru Patreon o să-l pun și pentru membrii de aici vineri, ok, de pe YouTube, dați aici comentarii, loviți comentariile, loviți comentariile, loviți aici, bucur maxim în fiecare live de câte 50, much love man, îmi zici dacă vii la Vintage, știu că data trecută ai fost, chiar am băut ceva împreună, bun, lăsați comentarii, ce văd aici, nu mai văd chat, să bubuie, nu uitați butonul de like aici, bam, l-apăsați și calitate, vedeți, în 15.000 de, dacă apăsați, poate nu vine AI-ul Daniel Niță peste voi, dacă nu l-apăsați, poate cine știe, aveți grijă, că poate e la ușă deja. Bun, loviți aici comentariile. Deci Roaring Kitty a postat aici, nu s-a jucat, a postat, trebuie să dăm scroll 15.000 de ani ca să găsim primul lui tweet. Aici pentru The Roaring Kitty, unde e? 13 mai, am ajuns la 13 mai, postează cred că la fiecare minut și uite, ăsta a fost, ok. Deci asta a postat, a avut 132.000 de like-uri și 26.000 de vizualizări. Deci cu tweet-ul ăsta după 3 ani,
Ce a făcut? A făcut asta și ne uităm pe GME aici. GME-ul. GME. Imediat ne uităm pe GME. Rapid. GME a ajuns într-o zonă interesantă GME. Dacă țineți minte, asta era zona, azi e minus 20%, ceea ce e normal, adică toată lumea cumpără topul. În loc să-ți poziționezi niște buy-uri aici normale, sub regiunea de 23, până în regiunea asta de aici de low de 10, cum era analiza de când era prin regiunea asta de 45, am zis că cel mai probabil vom avea un prim bottom în zona asta și apoi ne vom duce spre 4. Încă eu cred și consider că ăsta la un moment dat se va tranzacționa în 4 dolari, dar momentan ești la rezistență, din nou, și asta și reliefam ieri pe live-ul de pe Patreon pe care îl facem săptămânal, aici, ok? Regiunea asta de 70-80, regiune de rezistență destul de masivă. Acum, ca să rămâne relevant, trebuie să menținem măcar 28-30 aici GME-ul. Dar vezi, se întâmplă chestii de genul ăsta. Vezi, Gary, uite ce s-a întâmplat aici pe GME, de s-a dus rachetă, zici că e un meme coin, bursa americană. De uite aici 538%, 5x, sau când ai făcut din regiunea asta de jos de aici. Incredibil. Nu am primit pachete Florentin H, poate data viitoare, Daniel Topman, Leonard, much love. Deci GME, Roaring Kitty, asta a făcut cu un singur tweet, a făcut asta. Nu pleacă și Vitalik vreo 2 ani de zile și când vine face Ethereum 100.000 direct, la asta e, nu se duce acum, nu performează acum, lasă-mă, să plece Vitalik vreo 2 ani, 3 ani, să ducă, nu știu, până munți, să călugărească până munți, să facă nu știu ce, așteptăm 3 ani, nu nicio problemă, Ethereum între 2000 și 4000, 2-3 ani de zile, bă, când se întoarce, vreau să văd Ethereum când dă primul tweet, vreau să văd Ethereum direct în 15.000, direct când vine. Bun. Deci vreau să zic numai în cripto se întâmplă, dar pare că se întâmplă și pe acțiuni. S-a mai întâmplat cu GME-ul tot aici. Dacă ne uităm același lucru în 2020, tot cu Roaring Kitty care a plecat din range-ul ăsta de aici, s-a dus rachetă. Aici multe hedge fund-uri au pierdut foarte mulți bani, dacă țineți minte, și de aici a plecat și mania pe altcoin season. De asta mulți zic, bă, e cam... Nu este și că se repetă la fel, dar uite ce s-a întâmplat aici. Eram în 2021 decembrie, 2021 ianuarie, am văzut aici urcarea asta în ianuarie și apoi am avut altcoin season până în mai. Imediat, când a picat asta în februarie, deja eram în altcoin season aici. Okay? Aici eram deja în altcoin season. Aici deja am urcat, acum vrem să vedem și același lucru, cădere, și vrem să vedem, dacă e să extrapolăm, ar trebui să vedem în iunie altcoin season. Asta ar trebui să vedem. Iunie ar trebui să fie bubuiala pentru altcoin-uri. Vedem. Încerc să ajung, dar nu promit nimic. Săptămâna viitoare, în sfârșit, plec pentru o perioadă și trebuie pregătiri mai mari, plus bagaje de făcut. Vedem. Dacă nu, să cumperi un moment, fac eu cinste. Much love. Bun, da, dacă ajungi, clar ne vedem acolo. Bun, am făcut ceva profit cu GME și AMC și am scos 5%, ceea ce zic că este ok. Da, păi e bine, adică pe panturi de genul ăsta ai vrea să ieși, îți dai seama. Ai vrea să ieși. Deci aici pentru Pizza Day, vă înscrieți aici, apăsați pe buton și pe urmă completați ce e de completat aici, nu sunt multe lucruri de completat și v-ați înscris la chestie, o să fie mișto. Să fie mișto. Bun, mai e ceva pe aici? Nu, în Roaring Kitty asta, ce merge? Cam atât. Revenim un pic pe Bubbles, că n-am terminat cu overview pe Bubbles. Revenim pe Bubbles, super chat-urile le facem și pe ele, o oră și 35 de minute, de-abia ne-am încălzit. De-abia am făcut încălzirea, așa, am intrat puțin în piețe, un pic încălzirea, un pic de Bitcoin acolo, un pic de GME. Întorcându-ne pe partea asta, e Solana, încă se ține bine, o să facem analize și pe Solana imediat. 153, Solana, și dacă mă treci la 4 dimineața, zic zona, 165, deci $165, aia e zona de rezistență, acolo trebuie să urce, suntem bullish peste zona aia. Sub zona aia încă nu știi dacă și-a atins momentan bottom-ul. Cum ar fi Bitcoin, nu știu, 64,5 regiunea respectivă. FCI bine, sta bine, $2, menține $2 aici, 2.2, e bine, adică a fost 30 de cenți, 20 de cenți, 50 de cenți, acum îți menține suport la $2. Păi ce ai vrea de la Fetch? Adică ai vrea direct $15.000? E bine, față de altele chiar menține bine aici FCI. Bun, Aptos, din nou, în regiunea de acumulare, sub 10, între zona de 6 și 10, regiunea de acumulare pentru Aptos, cine place, cine nu. Arbitrum, la fel, din nou, a venit în regiunea de acumulare sub 1.
Mulți zicea, nu mai prind eu arbitrum înapoi la 1. V-am zis că sunt șanse să se întoarcă la 1. Ok? În regiunea asta de 1 și ceva sau chiar sub 1. S-a întors aici, toată lumea, oh, s-a întors arbitru sub $1. Păi da, adică nu-l vrei acolo sau ce? Eu nu vrei aici. Primul meu bai 76 de cenți, dacă se mai întoarce acolo mai dau 1. Cred că arbitrum e pe traiectoria încă bine și încă nu și-a jucat încă ciclu. Răbdare un pic pe el. Injectiv aici mi-am reluat poziția în 21, am răbdare, nu mai fac nimic. Am reluat poziția, stau și aștept, nimic altceva. Am făcut un trade destul de bun, am luat 6-7, regiunea respectivă, am vândut 38, apoi 50% din injectiv, am reluat poziția în 21, acum aștept să întoarcă măcar acolo, ca să mai vând cu altă 50%, nici fel de problemă. IMX-ul aici reacție destul de bună, TIA un pic lăguită, Pepele, desigur, odată cu GME, a prins Pepele aripi aici, Pepele, bun, dacă ne uităm la el. Bun, Pepe, bine Pepe, asta că vrea să încarce Pepele, bine. Care ar fi regiunile interesante pentru Pepe? Păi probabil undeva pe aici, 013, da, deja erau puse. Adică că până în 015, 00015 ar trebui marcat ceva profit aici. Din punctul meu de vedere nu e sfat financiar pentru ăsta, dar din nou cred că deja ești într-un ciclu de bull aici pentru meme coinuri, care probabil nu vor ține la infinit. Deci de asta, cu cât astea urcă, ceva profit dacă găsesc pe ele. Ok? Deoarece nu va ține la infinit, ok? Acest spectru acest spațiu de meme coinuri care urcă la infinit, deja are ceva probleme aici. Ar fi frumos un take profit între 1, 2, 7 și regiunea asta de aici de 1, 4, 1, 5. GGL stă extrem de bine pe meme coinurile lui. Extraordinar. A bătut toată piața. Auzim și un pic Aevo aici. Multă lume e. Aevo, ce mai face Aevo? Luăm pe Aevo sau nu mai luăm pe Aevo? Aevo, s-a dus sub nivelul ăsta. Bă, amice, dacă ar fi un risc aici, calculat ar fi sub 1, asta e clar pentru Aevo. Aici a vândut, zici că e pump and dump și pare că e. Eu personal, cum joc eu aceste monede? Nu-mi place să intru în cuțit în cădere. Nu-mi place, dacă am mai ieșit atât timp, eu nu intru în cuțit în cădere de genul ăsta. Rar de tot. Ce vreau să văd de la Evo ca să mă intereseze aici? Vreau să văd o structură din regiunea asta, ok? Aici cumperi cuțit în cădere, că se poate să ai noroc să facă bani, zici, da. Se poate, dar se poate să continue durerea până în 50 de cenți sau ceva de genul ăsta. Vreau să văd o structură de genul ăsta, vreau să văd ceva, știi, gen structură de genul ăsta, mers în lateral o lună, două, nu știu, habar n-am, să fac o structură și aici aș putea încerca să poziționez ceva pentru Aevo sau dacă merg înapoi peste 1 și aici aș putea să poziționez ceva pentru a rula în 2 în regiunea asta. Aici ești cuțit în cădere, aici risc. Nu zic că n-ai putea să o faci, adică nu zic că n-ai putea să o faci, știi, să ai un DCA de 4-5 poziții până în 50 de cenți și apoi poate și mai jos, 4-5-6 poziții, să faci un DCA aici pe el ca să faci un preț mediu apoi undeva în 80-70 de cenți în regiunea asta de aici în caz că mai pic. Așa da, ai putea să zicem așa și structura respectivă să o tranzacționezi cu un risc mai mic, adică nu bagi toți banii tăi pe el. Vezi dacă de rezultate, poate face bottom în regiunea asta și aici încep să ieși, tot așa din Aevo. Dar de obicei așa se întâmplă și ăsta e riscul pe care vi l-am zis, vi l-am arătat pe Ape. Vi-l-am arătat pe Ape și am zis că mai repede Ape. Mai repede Ape acum decât astea. De ce? Păi uite la Ape aici. Ce vrei să vezi? Asta vrei să vezi. Mai repede aș poziționa în Ape decât aș poziționa în Evo. Uite aici la Ape. Nu știu dacă e cel mai bun grafic. Nu e. Ape-ul ăsta de pe Binance mă interesează. Ăsta mă interesează. Ok. Mai repede aș poziționa aici. Păi ăsta deja ți-a dat de aici. Deci Ape s-a listat în aceeași perioadă, 2022, un pic târziu spre bear market. Dar așa zici că e Evo 2, adică Evo ar putea fi pe aici, în regiunea asta, când ți-a spart structura asta de piață și apoi a mai picat. Adică dacă, după cum observați și până când ți-a făcut un bounce în regiunea superioară. Urmăriți istoria, monedele astea nu sunt noi, au mai făcut asta, gen ăsta, Ape, care e un caz destul de bun. S-a listat, rachetă, mulți o să zică și pe chat că au fost prinși aici, adică mulți o să zică și s-au învățat lecția mulți cu astea în ciclul ăsta de aici, mai ales cu Ape. Dar Ape măcar acum are o structură, știi? Bă, măcar zici, uite, Ape are o structură. Se încearcă ceva aici, ok? Se încearcă, chestii de genul ăsta, frumoase. Da, mai repede aș poziționa în Ape decât aș poziționa în Evo. Dar ce n-ai nicio structură acolo. Sau un Ape ar fi și mai sexy dacă ar urca peste 1.36 aici, ăsta Ape. Dar măcar ai 2023, ți-am menționat unul.
regiunea asta. Ți-a menținut 1-2, care era un target de când era în zonele astea superioare. V-am zis că pe aici ar putea face. Deci ăsta ar fi mai aproape, să zicem așa, de un potențial bottom per traiectorie decât ar putea fi Aevo, care ar putea fi undeva pe aici, în regiunea asta, ok? Care ar putea fi bounce, cine știe, asta, bounce și pe urmă mai departe, până când îți faci un bottom realist. Deci asta e riscul. Riscul e să prinzi un ape în regiunea asta, ok? Că e DIM, că e ăla, Aevo, că e altceva. Asta e riscul, ok? Prinzi asta, bam, la revedere. Dacă n-ai plan pentru asta, te-ai executat. Nu mai vrei să investești. Bagi aici în Ape sau în Aevo, când era $4-5 sau ceva de genul ăsta și se întâmplă asta și vieți pierdută undeva la 83% din tot, păi nu mai îți vine să investești. Dacă nu aveai un plan, bă, știu asta, ok, știu că se poate întâmpla, e ok, s-a întâmplat, asta e, am un plan pentru ea, mai încercăm aici niște DCA sau tai poziția mai devreme, depinde ce plan ai, tai poziția mai devreme sau încerc un DCA mai jos, ai 4-5 zone de DCA pe astea, ca să poți să rămâi întreg la minte când urcă, după să poți să scoți fie profit, fie break-even, dar asta e. Asta e povestea cu Aevo. Nu-mi plac cuțitele în cădere, ca și cum aș intra aici în Aevo în momentul de față și ar putea face asta, ceea ce nu-s pregătit pentru riscul ăla. Aici pare mai bine, îmi știu riscul. Riscul e că aș putea să tai poziția, dacă ăsta pică sub 95 de cenți, am tăiat. Am luat aici poziția, am pierdut, dacă să zicem, am pierdut un 20%, mai departe, next, ok, next. Dacă n-a fost poziționat, n-a fost. Asta arată mai aproape de realitatea unui bottom și o încercare ulterior spre regiunea de 2-6 și regiunea de 6 decât arată Aevo în momentul de față. Bun, Aevo a făcut 5-5 în jos. Da, păi se poate să facă 5-5 în jos. Ăla e riscul. Bun, DIM aici, Uniswap 7.1 un pic pe urcare, TIA aici măcar are o structură DOT, uite, o structură DOT, mai repede în DOT decât în Aevo. Aici, de ce? Uite, DOT are structura măcar, uite la DOT, știu, a stat lateral atâta timp, măcar are structura. Știu că nu face ce face Aevo, știu că înțeleg mai bine tokenomics-ul, știu că nu deblochează nu știu ce balene, înțeleg structura. Mai bine investesc în ceva în care înțeleg structura decât în ceva în care nu investesc structura și poate să facă reg baby mai departe, ok? Deci asta. Mai repede DOT aici, poziționarea în range-ul ăsta pentru a relua regiunile astea care pe probabilitate mare că până în toamnă ăsta să ajungă măcar în $23 aici. Dar vedem. Încă și-a timp aici Polkadot. Bun. Altceva. ULD. Ceva fad aici pe ULD. N-au răspuns încă cei de la Worldcoin Foundation sau cum naiba. Căci că ar debloca și asta vă ziceam, ăștia acum au văzut. Deci retail-ul a făcut FOMO pe Worldcoin și n-au știut în ce investesc. Păi știm foarte bine că are 1 și un pic la sută în circulație. Asta înseamnă că 99% e blocat. Când se va debloca și o să încearcă deblocările prin iulie, ok, nu știu, 4% pe zi sau pe lună, nu mai țin minte exact, trebuie să ne uităm, înseamnă că nu va performa extraordinar, doar ce ai deblocări, nu? Dacă duci la deblocări, vine inflația, vine fundația, vinde Xulescu, n-ai cum performezi prea bine. Asta, trebuie să-l înțelegi când bagi în el. Acum e fat, că nu știu cine vinde, că nu știu cine face. Vedem. Dacă ăsta pică sub 37, poți să tai poziții. Eu l-aș fi mai sus, dar până în iulie încă las să văd ce se întâmplă atunci. Că eu prevăd că până în iulie, până la momentul ăla de deblocare, astea care sunt foarte, foarte hated, urâte de coment, astea pompează, scam-urile în general, dacă să o luăm așa, pompează cel mai mult. Uite cazul Terra Luna, de exemplu. Nu zic neapărat că Worldcoin este un scam, dar, din nou, supply-ul ăla nu e excelent, 1% în circulație, cu 99% care va intra după. Dar eu aproximez că până în iulie, e posibil să vedem un pump în evenimentul ăla și atunci probabil o să-mi fac ieșirea din Worldcoin sau dacă nu iese, nu iese, vedem, tai mai devreme. Bun, mai devreme, mai departe. Sando aici pare că dă un pic, 43, pare că dă un pic semnal aici. Piața oricum nu e, nu știu, multă lume s-a agitat așa pentru nimic momentan, adică n-am avut o cădere prea mare. Axelarul, nici asta n-a vrut să vină în regiunea de 70-80 de cenți, nu știu, n-am văzut. Acolo m-ar fi interesant, sau poate mai jos un pic. N-a vrut, dar uite, reacție bună pentru Axelar aici.
Aerotel, NOS, LPT-ul care tot are reacții din ce în ce mai bune LPT-ul aici în față de Teta. E un contracandidat pentru Teta un pic acolo pe partea de streaming LPT-ul. Dimu are de muncă, o să ne uităm un pic poate mai târziu, dar are mult de muncă Dimu. Are mult de muncă aici, trebuie să vedem măcar peste 3 reluare zone de 3 ca să poți să faci așa un potențial bullish pe el, dar până atunci nu. Saga, vai mama ei. Nu e asta, credeam că e Saga. Dar Saga așa s-a testat undeva la $2 acolo. Mai bine vindeam ce am farmat pe Binance dacă e să mă gândesc. Dar uitându-te în trecut, da, îți dai seama că e ușor, nu? Uite la ce s-a întâmplat. PETH aici, 45 cenți, vin deblocări și pentru PETH la final de lună. Mare atenție și pe el. Ar ce vin deblocări undeva pe 30, 31, ceva pe acolo, pe regiunea respectivă. Deci mare atenție pentru PETH. Trump aici, apropo de Trump și Biden, 27 iunie 2024, Trump versus Biden pe CNN, deoarece Biden n-ar fi mers în altă parte, îți dai seama. Acum întrebarea e, fac ce ăștia drag test? Că Biden n-are cum să stea el în picioare la o conversație 2 ore și ceva cu Trump. Adică n-are, din punctul meu de vedere, fără să ia niște drogălaie de alea puternice, păgate, puternice acolo, dacă înțelegi ce zic. Niște chestii, foarte complicat, foarte complicat să stea în picioare, dar vedem, vezi, la CNN care e pro-democrat CNN-ul, vedem ce este, cred că și acolo o să-l terfelească în Trump. Rămâne de văzut, dar clar, poate cine știe, dacă vă pasionați, poate facem și un live pe acel debate. Ar fi interesant, poate facem un live Trump versus Biden și analizăm în timp real, să vedem ce zice. Dacă vă interesa și e suficientă lume care ar fi interesată de să vadă live o dată cu mine acel debate, ne putem uita, să zicem, la el împreună. Dar asta vine pe 27 iunie. Ar fi frumos, uite, cu faptul că inflația e sub control, că Jerome e ok în momentul de față, am putea vedea vara lină până în iulie, zice. Până în iulie am putea vedea cât de cât bine treaba pe piețe. Vedem după. Prima tăiere ar fi în septembrie, preconizate, poate noiembrie, rămâne de văzut. Și acolo probabil vom avea ceva căderi. Noiembrie sunt și alegerile prezidențiale, deci acolo clar o să avem volatilitate. Bun. Fox News este interzis la acel eveniment. Da, democrație. Numai în America, democrația e așa. Pump again pe BTC, ușor ajunge la 66. Let's go, baby! Vă place pump-ul sau nu vă place? Că la mulți nu vă plăcea când scădea BTC-ul și altcoin-urile. Acum pare că altcoin-urile urcă înapoi. Da, uite, aproape 66.000. Aproape 6.6 pentru BTC. Păi BTC poate să ducă 5 zile înapoi la all-time high, adică mulți uită, mă, când merge aici un pic lateral, uită că aici eram, în nivelul ăsta, eram în 40.000, de fapt, eram în ianuarie în 38.000 și până în martie am făcut all-time high, ok? Am făcut all-time high de aici, în câte săptămâni? Ia să vedem, 1, 2, 3, 4, 5, 6, în 7 săptămâni am făcut all-time high de aici, imediat. Da, și câteva candele aici, uite candele aici, pe BTC. Ce candele ți-a pus din regiunea asta. Se uită, 23% într-o săptămână. Se uită. Monthly, mare chestie ce s-a întâmplat pe BTC. A avut o candelă roșie. Păi, a avut o candelă roșie, mă, a norocit planeta. 66.000 pentru Bitcoin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. După 7 verzi la rând, una roșie. Gata, mă, s-a terminat. S-a terminat bull market-ul. Închideți purcelul, cățelul. S-a terminat, vindeți tot. Unde? Că... Uite-te aici, adică 7 candele pe verde, 7 luni, ai fi cumpărat Bitcoin oriunde, ai făcut profit. Cât vrei să... Trebuie să aibă și el 1, 2, 3 candele, măcar de corecție acolo. Ce ar fi candela asta extrem de bullish peste 71.000, păi vedem 100.000 probabil în iunie dacă închide luna asta peste 71.000, dar nu cred. Cred că o să stai aici în range-ul ăsta până în 70.000. Arată bine. Da, poate fi încă pe Weekly Wicks, încă nu e o confirmare, dar arată bine, adică nu poți zici că nu arată bine, n-ai cum să nu zici că arată bine. Ethereum cum arată? Ia, Ethereum 3000 și ea are de recuperat, Ethereum BTC, vai mama ei, minus 2% astăzi, wow. Traiectoria e că e posibil să vedem un bottom până în iunie pe ETH BTC, știu, am mai zis asta, dar acum e...
Bun, aici din nou ar fi 045, prima zonă. Dacă vă interesează să, nu știu, să mutați din Bitcoin în Ethereum, dacă credeți că domnișoara va mai reveni vreodată sau e moartă, sunt 3 zone aici. Prima atinsă, 045, a doua ar fi 04 și a treia ar fi undeva la 029. Și face dominanța în tot timpul ăsta, dacă ne uităm la dominanță, urcare 56%. 56%, bine aici, pare că din nou sunt nivelurile la care vorbeam. Primul 57%, ai mai avea 59% și apoi 62%. Aici îți dai seama că ar fi cât de cât decent din punctul meu de vedere să te gândești și la ceva altcoin, odată ce dominanța a făcut asta. Voi credeți că vă puteți poziționa în altcoin-uri când vine altcoin season? Nu. Doar ce uite aici altcoin season. 1, 2, 3, 4, 5 săptămâni s-a terminat. Imediat, adică căderile sunt destul de rapide și destul de agresive. Similar și aici, în 2017, adică nu e, la fel similar va fi și aici. Întrebarea de unde vine? Cele mai mari probabilități sunt să vină de aici, okay? Din nivelurile astea superioare, din range-ul ăsta. Dominanța încă se ține strong. Mai ales când Bitcoin crește, știm foarte bine că dominanța are tendința masivă să crească. Care ar fi traiectoria bullish pentru altcoin-uri? Bitcoin să ducă din nou la all-time high, să stea peste all-time high, ok, să stea peste all-time high, să nu facă mare lucru peste all-time high și atunci probabil și altcoin-urile vor performa, stai aici peste 71-72 de mii în regiunea asta, fără volatilitate prea mare. Bună seara, like, dacă vă place apăsați-l jos acolo. Crezi că mai urmează la tăiere de dobândă scăderi și pe și pe S&P, da. Că va fi o tăiere bullish, că va fi o tăiere nebullish, cred că vom vedea corecții în momentul ăla, deoarece piața se aproximează deja. Îți face price in pentru momentul respectiv. Teoria ar fi vara bullish și undeva spre august-septembrie să vezi prima tăiere și prima cădere și poate repump în decembrie. Asta ar fi teoria în momentul de față pentru piețe. A doua tăiere poate... până în a doua tăiere să fie ok. De obicei problemele vin un pic mai târziu, după a doua, treia tăiere, dacă e să iei istoric. Bun, dar la prima tăiere probabil vei avea o corecție. Nu cred că va fi neapărat corecția aia maximă. Să avem timp să dăm în stake, că de poziționare suntem deja. Am mai explicat asta. Dacă faci staking pe DIM, pe Manta, pe Hanta, pe Solana, pe Balana, pe nu știu ce, ai posibilitatea să shortezi. Am pe Patreon fix un video care îți explică asta, cum să faci un hedge. Okay? De exemplu, ai $5.000 în staking, vezi că se duce sus de tot moneda ta și vrei să o vinzi. Poate, nu știu, nu poți face 10.000 sau 15.000 sau 20.000, poate n-ai banii aia. Dar poate dacă crezi tu că în 30 de zile se duce, nu știu, la cer, faci rost de ei, pui un short, să zicem așa, contrapoziției pe care o ai și a rezolvat. 1x pe left și a rezolvat-o. Ok, a rezolvat. Dacă scade, câștigi pe futures, dacă urcă, câștigi pe spot. Mai departe. Aia, tată, ești hedged. Se numește hedging. Ok, treaba asta. Nu trebuie să scoți neapărat de la staking. Deci asta e, le găsiți toate astea, sunt, nu știu, 40 de chestii, playlist-uri făcute, o să le refac oricum, când să avem pe site dashboard-ul, o să fie acolo interactive, la fiecare click o să puteți să le accesați și o să le refac videourile alea, să fie și pe partea economică și mai multe chestii, dar momentan le găsiți acolo pe Patreon fiecare. Nu trebuie să dați neapărat în stake, se pot face multe chestii. Bun, o să fie o narrativă cu restake. Probabil, ENA, zic eu că ar fi o narrativă destul de bună aici. ENA USD. Deci ENA m-ar interesa, am deja ce am farmat pe bani, n-am vândut, ca să vă zic sincer. M-ar interesa o ENA aici, dacă s-ar duce mai jos și m-ar interesa Ondo. Ondo m-ar interesa. Ăsta nici nu are structură, dacă te uiți la ENA aici și n-are nici fel de structură. Ce ar fi interesant, măcar 50 sub 50 de cenți ar fi interesantă. Deci cred că era deja făcută. Da. Regiunea asta 58, 50 de cenți ar fi interesantă și apoi regiunea de 29. Adică și avea un plan până aici pentru ENA. Dar nici asta nu e într-o structură bullish aici. Dar asta l-aș lăsa să mai cadă în regiunea asta. Că ăsta vine și îmi recapătă 86 de cenți, atunci da. Bată-mă confirmat, înapoi aici, all time high pentru ENA. Dar ar putea fi o narrativă, plus că vezi că aici pentru ENA ai partea asta de volum care vine pentru ENA de aici. Ar putea fi o narrativă puternică aici, ENA. Și de Pinu, da. Și de Pinu ar putea fi o narrativă bună. La cât de mult după pilotare vine dump-ul și când crezi că, din punctul tău de vedere, deci teoria este așa. Și am mai explicat-o. De obicei, la tăiere ai prima tentativă bearish, dar nu e aia care îți confirmă, să zicem așa, trendul bearish. De obicei, mai aștepți încă o tăiere 2. De ce? Când se taie de cele mai multe ori ai probleme economice, ok? Sau mergi spre probleme economice. Teoria e,
Biden este în momentul de față, dacă lucrurile evoluează în felul cum evoluează, pierde, ok? Dacă evoluează cum evoluează. Singurul lucru pozitiv pentru ele e că bursa americană n-a picat. Și de asta o țin artificial. Asta ca să înțelegeți. De ce? O țin artificial pentru că se știe în probabilitate foarte mare, dacă bursa pică câteva luni înainte, 3 luni înainte, încă nu suntem acolo, dacă ar pica, nu știu, pe durata verii sau înainte de alegeri, procentajul lui de succes este foarte, foarte scăzut de a fi reales, ok? Încă are luptă. Dacă mai pică și bursa, s-a terminat. De asta ține economia artificială, locurile de muncă artificială, toate astea artificial, până în momentul ăla, ok? Dacă pierde, ok? Dacă pierde, am mai explicat, dacă pierde ce se întâmplă. Dacă pierde Biden, poți să ai Nancy Pelosi și îți creează cădere. Apoi să trage și preșul pe economie, destul de frumos, adică nu se mai pompează datele alea artificial și bam, cazi, ok? Dar ai putea să ai un lag între momentul când se trage preșul și momentul în care chiar vine. De asta cred că dacă vine Trump, ai putea să ai blow off top în 2025. Adică blow off top-ul ăla mare în care, nu știu, Bitcoin îți stă în lateral până la final de an, îți face un 80.000, 90.000, vine Trump în 2025 și îți pune topul undeva la 100.000, 200.000 de dolari, altcoin în toate alea, nu știu ce, blow off top pe toate și apoi 5 ani de zile de durere. Cred că după primul mandat, dacă câștigă Trump, primul an de mandat al lui Trump va fi dezastru. Deci primul probabil o să dea senzația că vine Trump, face, și apoi probabil o să ai o cădere masivă, deoarece dezechilibrul economic va lovi momentul ăla, se trage preșul și toată lumea o să dea vina pe Trump, nu? De fapt, vina este a celor din trecut care au lăsat dezechilibru respectiv în economie și atunci o să luască Trump, o să luască pe ăla, o să-l facă în toate felurile, că economia pică, mandatul meu a făcut adres, nu știu ce. Și asta. Deci așa o văd momentan. Dacă e să o luăm pe termen scurt, vara ar putea fi bine. Iunie, iulie. August, septembrie am putea vedea din nou momente de volatilitate în zona respectivă, cu o primă tăiere de dobândă în septembrie care ar putea aduce volatilitate negativă în momentul ăla. Nu cred că va fi momentul de cădere masivă. Cred că din nou vom reacumula septembrie, octombrie, noiembrie, decembrie. Probabil din nou vom avea un raliu după ce poate câștigă Trump. Cine știe Biden? Dacă câștigă Biden din nou e o altă narrativă interesantă. Chiar dacă câștigă Biden, tot probabil similar se va întâmpla. Poate mai devreme. Deci dacă câștigă Biden, e posibil să ai topul la început imediat sau la final de an. Deci dacă câștigă Biden, nu cred că mai ducem 2025 raliu. Cred că imediat după ce câștigă în primul mandat, vedem deja criza, că nu cred că o mai țin pe picioare. Trump ar mai putea face anumite chestii. Ai și chestia, a câștigat Trump, e pro-cripto, pro-narrative bune, nu are reglementare atât de drastică. Ai putea avea valul ăla, știi? Așa că Biden, nu-ți dai seama, știe toată lumea ce urmează. Asta aici ai putea reacumula până în decembrie din nou bine și depinde cine câștigă. Câștigă Biden, din punctul meu de vedere se termine ciclu, câștigă Trump, ai putea să vezi chiar 2025. 2025 cred că e ultimul an în care poți să te gândești că piațele ar mai performa bine, dar atunci în 2025 încolo ai putea să te gândești realist la obligațiuni, la TLT, la ETF-uri, la ce vrei tu, deoarece probabil vor veni momente foarte, foarte instabile, foarte instabile, cred și țin asta să zic după ce Bitcoin va trece de ciclul ăsta în care instituționale încă n-au, am avut ETF-ul pe aur, a picat aur după, și-au umplut ăia traistele de ETF atunci în 2003, asta că a performat bine până în 2008, nu? Atunci aur doar și-am umplut traista cine trebuie, toți ai lor, nu știu, au dat drumul la motoare. Acum și aici la fel, dat drumul la motoare, dar bear market-ul va fi bear market pe urmă, nu va mai fi 4 ani de ciclu, poate să fie mult mai mult, adică poți să ai un bear market mai mare și încă mergi spre narrativa că bear market-ul viitor va fi 3-5 ani de corecție și mers în lateral și durere după momentul 2020. Deci așa o văd. Acum voi trebuie să luați asta, treceți pe filtrul gândirii voastre. Nu am un glob de cristal. Astea sunt probabilități. Nu știu. Se poate întâmpla de la săptămână la săptămână, la lună. Se poate întâmpla. Timingul în piețe este dificil. De asta trebuie să știi să te poziționezi mereu după ce vezi că se întâmplă din aproape în aproape, să zicem așa, în piață, dar depinde foarte mult și la unde te uiți, la care e angolul tău. Okay? Că n-am globul de cristal. Eu pot să greșesc. Când am greșit, am venit, am greșit. Nu s-a întâmplat asta. Nu e niciun fel de problemă. S-a greșit. Bună ziua, am greșit, Daniel Niță. Nu e niciun fel de problemă. Nu ca aia să zic, mamă, n-am greșit niciodată, am știut exact, merge în sus, merge aia, face aia. Nu, îți dai seama. Că nu există așa ceva. Bun, mai departe.
Explică de ce o teorie de undă poate fi bearish pentru piețe. Am explicat. Se numește price in. Piețele o aproximează și o pun în preț deja. Ok? De asta ai văzut raliul pe inflație astăzi. Ca să acumulezi cu economic, cu prețul. De ce ai văzut raliul ăsta astăzi? Păi, inflația sub control. Înseamnă că Jerome nu se gândește neapărat să țină dobânzile ridicate până în 2025 vara. Nu. Dacă inflația e sub control, dacă pică dobânzile, taie o dată de 2 ori, că asta aproximează piața. Piața a picat deoarece am avut inflația că a urcat de 2 luni, dacă ții minte, ok? A urcat inflația, piețele, mamă, nu mai taie. Și atunci a picat. Acum, din nou, piața aproximează tăiere, cum am zis, septembrie-noiembrie, în regiunea respectivă și o face price-in deja, ți-o pune în preț. Ți-o pune în preț dinainte, că piața asta face, un mecanism care vede dinainte, cum vedem noi aici, așa văd și piețele, bă, e tăiere atunci, păi ok, păi eu punem, bă, ce, aștept să cumpăr la tăiere? Nu, îți dă seama că nu aștept să cumpăr la tăiere, cumpăr de acum. Și dacă prețul urcă în tăiere, atunci îți dai seama când vezi evenimentul, bai de urmă să-l de news, aia s-a dus, nu are ce să mai cumpere. Ce să mai cumpere? Cred că am explicat-o ca la clasa a doua. Poți să iei Bitcoin halving, nu, de fapt ETF-ul pe Bitcoin, același lucru. Fix același lucru. Ai avut urcare, ETF-ul. Bun, mai departe. Începem cu super chat-urile sau mai e ceva aici? Mergem pe economie un pic, RBN-ul văd că pică aici. Nu, sunt astea. Hai să mergem un pic pe economie, vedem ce s-a întâmplat și pe urmă ne uităm un pic aici, vedem. Suntem live de 2 ore și 3 minute. Bursa americană, ce vedem aici? Bursa americană, doamnelor, domnișoarelor și domnilor, verde all-time high și Nasdaq-ul și S&P-ul. Microsoft aici, plus 1,74. Apple, păi asta e bearish pentru Bitcoin, mă. Vă ziceam, nu e până când nu văd bursa în picaj. Bitcoin nu conduce de obicei. Bursa conduce momentan, ok? Până când nu văd bursa spre un picaj major, o schimbare de trend ceva, nu poți fi bearish pe Bitcoin la macro. Apple plus 1,47, Google 1,12, Meta 1,94 aici pe urcare. Asta se numește price in, că zice cineva acolo de ce e negativă o tăiere. Păi asta îți face bursa în momentul de față, îți face price in. Da? Meta aici, $481. Meta am vândut doar 50%, încă mai am 50% din poziție. M-ar mai interesa să vând poate în 600 dacă se duce acolo. Nvidia. Dacă urcă peste 1000, probabil vând. Am intrat în 200 și ceva în Nvidia, desigur. Am anunțat pe patron imediat, dar și imediat pe voi după. Dacă țineți minte, eram acum multe luni de zile pe Nvidia pe niște earnings-uri când am luat poziția respectivă. Dacă se duce peste 1000, probabil vând. Poate nu 50%, dar 30%. Cred că da. Cred că în zona aia am putea vedea ceva probleme pentru Nvidia. Dar uite semiconductorii, Moon Baby, după ce a făcut OpenAI, după ce ne-am uitat mai devreme, păi semiconductorii bubuie alătat și Nvidia e prima. Plus ai văzut că și AI acum a început să dea drumul la motoare, dacă te uiți pe cripto. Prima tentativă a fost bearish ciudat, deoarece multă lume s-a așteptat probabil să fie bull și au pus longuri pe FED și FED în prima fază, dacă ne uităm ieri la reacția pe FED, de aici a fost bearish, vezi? Bam, a fost bearish. Multă lume s-a aștepta să fie bullish reacția. Bam, a venit asta și pe urmă a venit candela asta și reata așa. La fel și pe bursă, Nvidia n-a avut o creștere. Acum bam, a pus dildo imediat aici. Financial sunt încă bine. JP Morgan, vă reamintesc, deține Bitcoin ETF, vă reamintesc. BTC la 66 de K, dar am uitat mai devreme. Bank of America aici, avem și pe aia la 0,16. Wells Fargo, o vedem și pe ea aici. În momentul de față pe urcare, de băncile dețin Bitcoin. Șocant, niciun caz pentru noi. Amazonul și Tesla neperformante, 174, Tesla la o poziție 150, o lăsăm acolo. Amazonul îl vedem aici la 0,73 pe scădere. Overall bine și partea de pastile aici, Drug Manufacturers General, stă bine. Partea bine. Rate-uri, real estate-ul aici, bine. American Tower, Equinix, bine. Ce mai e pe aici? Crown Castle, care e și ăsta un pic mare așa, dar în mare parte Equinix și cu American Tower printre cele mai mari pe zona asta de rate. Bine. Bursa bine și conduce și să vede asta și în sfera de cripto. Hai să mergem un pic pe S&P, vedem și Forex-ul, ce se întâmplă. Hai, vedem pe ETF-uri, IB2, schimb aici IB2, încearcă. Vezi, IB2 încă nu ți-a confirmat
pentru iBit, ETF-ul spot de la BlackRock, pentru cine nu știe, trebuie să închidă peste un 38,17. Dacă ne uităm aici, încă n-am ieșit din zona aia, cu toate că aici, bam, o urcare frumoasă peste regiunea asta, încă n-am ieșit. 38-17, ai vrea să vezi aici cu suport și mai departe. Asta zice că încă se joacă mutarea asta, încă nu ești neapărat convins că urci, dar uite volumul. Volumul aici, bun pe iBit, bun pe iBit aici. TLT-ul și el pe urcare, asta înseamnă că obligațiunile yield-urilor scad. TLT-ul e un play de 2025, final 2026, deja îți faci o tentativă de bottom. Ăsta e play de recesiune, de criză, de ce vrei tu. Pentru cei care nu știu, asta ar fi o poziționare pe care probabil o să o fac în momentele alea, undeva în TLT, deoarece TLT-ul performează bine în momente de recesiune și poți să te uiți singur pe grafic acolo. Și o să vezi asta. Hai să mergem pe partea de acțiuni. Vedem ce se întâmplă pe acțiune aici, ce crește, ce scade. GME-ul pe scădere destul de clar. AMC-ul, după ce a avut aici o tentativă la 11, încă bearish din punctul meu de vedere. Ea că arată așa. Asta erau zonele pentru AMC, dacă mai știi. Era zona asta de 2.42. Erau câteva zone de DCA pentru AMC, m-au întrebat mulți. Era regiunea asta prima de aici, 4.06, 4.6 și mai era a doua aici, undeva la 2.30 și mai aveai două. 1.28 și 0.5. Acum vedem dacă eu cred că le mai atinge și pe alea la un moment dat în timp. Momentan a făcut mare lucru. Ca să-ți schimbe trendul trebuie să urce peste 11.52 aici. Momentan încă nu e schimbarea de trend aici pentru AMC. Asta pentru cei care tranzacționează asta. Monede, acțiunile astea super speculative. Da, aici câteva balene au făcut acest pump. Clar, venind pe aceeași temă cu GME. Nu e nimic ce n-am mai văzut de manipulare, să zicem așa, de piață, dar cel mai probabil nu e până când urcă peste 11, asta încă probabil să vină aici. Deci dacă ați luat zonele astea două, încercați ceva DCA out aici, deoarece asta își face eu, nu e sau financiar, deoarece încă nu arată fitness. GME-ul am vorbit mai devreme despre el, încă bine, vedem dacă poate să închidă măcar weekly-ul peste 4-6 și vorbim. După NIO minus 8%, după ce a avut un pump, pare că n-a putut să-l mențină, pump-ul aici NIO. Încă ar putea, încă mențin că am putea vedea subsolul aici pentru NIO, dar încă nu e acolo, încă mai putea vedea o cădere aici pentru NIO. VIX-ul baby. Aici, în regiunile astea de jos de tot, 11, sub 11 ar putea fi problemă dacă te uiți aici din trecut, sub zona de 11, 10-year treasury, obligațiunile, da, în picaj. Asta ce ți arată? Ți arată că poate cineva se poziționeze mai mult în yield-urile de obligațiuni pe urcarea asta și am zis oricum că ăsta probabil e topii aici la un moment dat în timp, dacă poți să pice sub regiunea de 4-6. E un pic invers față de piață, doar ce pe pump-ul ăsta pare că cresc yield-urile. Ciudățel. De obicei, când ai cădere pe yield-uri, ai cădere și pe piață. Apare că lucrurile merg invers momentan, se mai întâmplă câteodată. DXY, uite, merge în tandem, adică când pică DXY-ul, ai pe piață urcare. Bun, hai să vedem aici. Da, DXY e încă bearish. A testat regiunea asta de aici de 105, încă bearish DXY, până când nu reia range-ul ăsta ca suport de 105, bearish. Apare regiunea de 103, cine știe, poate și mai jos, bearish aici din punctul meu de vedere DXY și asta îți dă o speranță bună pentru piețe care arată așa. Ce mai interesant aici de văzut, desigur Nasdaq-ul și cu S&P, vreți să vedeți all-time high-ul, imediat îl vedem aici, uite-l, n-ai ce, adică suport de bull market nici măcar nu l-a atins 4800-le. N-ai. Ți-a făcut regiunea de 46 și apoi rachetă. Încă ai targeturile astea superioare de aici. Dacă mai ții minte, target median de bull market aici ar fi între 5364 și regiunea de 5600. Asta e bullish pentru Bitcoin. Asta îți arată ce ar putea urma pentru Bitcoin aici după tentativa aia de corecție. Okay. Foarte bullish, foarte bullish. Aurul și el aici, interesant. Și aurul parcă se duce înapoi spre all-time high. Nasdaq-ul din nou înapoi all-time high. Aici, adică n-are cum să nu fie bullish pentru Bitcoin așa ceva. Dacă vezi, ăsta se îndreaptă spre targetul median de bull market, care e undeva aici la 19.300. Și apoi mai e regiunea asta 20.000. Nu cred că vedem finalul de ciclu până nu vedem 20.000 pe Nasdaq, sincer. Măcar 20.000 pe Nasdaq, a zice. Regiunea aia. Cam atât. Coin-ul și-a atins bottom-ul, coin-ul aici. Aș fi vrut un pic mai jos pentru coin.
Pentru un bottom, da, 181, vedem, încă nu sunt convins pentru coin. Dar încă bine la macro, adică macro e intact aici. Depinde, dacă Bitcoin sparge all-time high, urmează și coin, desigur. Dacă coin sparge all-time high, urmează și Bitcoin, adică astea sunt bune. Dar uite, macro e al tău, adică fie că-ți face aici, minim, fie că-ți face aici, e al tău macro. Altcoin season cred că putem vedea și anul ăsta, nu neapărat în 2025. Putem să vedem și anul ăsta, cine știe, poate iunie, vedem. Nu mai zicem de el că na, e ghinion dacă vorbim de altcoin season. Commodities ce face și ne întoarcem pe cripto imediat. Da, uite, ai aici câteva chestii. Gen grâu care îți încearcă aici o remontadă, dar încă nu ești acolo. Mai țineți minte poziția pe care v-am arătat-o pe Natural Gas, a atins take profit-ul. Uite aici frumos, acum pare bine că vine în niște regiuni de rezistență, undeva 2.78 ar fi regiunea asta pentru gazul natural de aici. Orange Juice-ul îl vedem din nou spre all-time high, nu știu, avem niște vești probabil acolo. Crude oil încă stă bine aici la 78 și cam atât. Am vorbit de aur mai devreme. Silver urcă mai mult decât aur, interesant, plus și copper urcă, da, uite, cupru, bull market pe cupru, interesant. Bun, ne întoarcem pe cripto, ca să nu vă plictisiți, că deja suntem de 2 ore aici, ne întoarcem pe cripto, vedem ce mai pompează pe cripto, în afară de Axelar și Arweave, Say, Beam, care Beam, foarte, foarte frumos aici, foarte, foarte frumos. Hai cu altcoin-urile, tată, hai să vedem un iunie de poveste, să spargă recordurile iunie, pe dildo-uri să nu le mai vedem. Vreau să nu mai văd graficele pe iunie. Ondo aici, remontada, FET aici, frumos și el. Frumos 12, frumos FET aici. Frumos. FET, ca să-mi invalidez, să zicem așa, o structură un pic bearish, cu toate că încă nu ai până când nu spică sub 1.8. Trebuie să urce peste 2.53 și atunci devenim macro tauri pentru FCA, e probabil 3 plus, dacă nu 5 la un moment dat. TIA, frumos, aici, din nou în regiunea de buy. Am zis că sunt două cazuri, fie îți face minim în urcat, dublu subsol, sau poate regiunea 2 pe care eram pregătit, dar pare că nu vrea momentan, vedem, ar fi frumos aici pentru TIA, dar nu știu dacă urcă. Solana, am vorbit mai devreme de Solana. Am zis că asta e regiunea, dacă vrei să fii bullish pentru Solana, pentru reversal, ar fi peste regiunea asta de 157-160 aici, cam asta. Bun, hai să dăm super chat-urile, oricum e târziu, e un pic târziu și mâine facem live trading pentru Patreon, undeva pe la ora 11, mâine am și un 1 la 1. Apropo de 1 la 1, o să-l puteți avea și prin site-ul Daniel Niță, prin plata cripto. Pentru mărci puteți deja cumpăra prin cripto, vă arăt imediat, dar o să fie și 1 la 1, că mă întreba lumea, probabil săptămâna viitoare, ok, săptămâna viitoare. Momentan doar prin Patreon, dar o să fie și aici prin cripto. Puteți să vedeți pe danielniță.ro, arată cam așa, aveți ediția 2, dacă apăsați pe ea, aici o să vă aduc, aveți countdown pentru Pizza Day. Dar dacă aveți partea de shop, să vedeți aici, aveți și plata în cripto. Vă recomand, dacă vreți să cumpărați mărci, vă recomand prin cripto, prin Polygon, ok? Deci dacă sunteți în MetaMask, schimbați rețeaua din Ethereum în Polygon, folosiți USDT sau USDC prin Polygon, deoarece pe Ethereum firurile sunt mari, e cam de nefolosit. Acum vedeți dacă merge, Xportal, mie nu mi-a mers, vedem, mai e încă una, cred că DeFi Wallet tot de la Multiversix, care ar putea să meargă, nu mi-a mers, dar mai sunt încă vreo 100 și ceva de portofele prin care puteți face plata, inclusiv pe exchange, adică poți trimite, cum trimiți de la o adresă la alta, așa trimiți, o să ai un QR code, scanezi și trimiți acolo cât e nevoie de trimis. Deci se poate, ok? Se poate prin cripto, prin X-Money găsiți aici mărci. O să fie desigur și 1 la 1 care o să fie săptămâna viitoare, în care o să puteți să-l cumpărați la fel prin cripto. Bun, mergem mai departe. Aveți aici secțiunea de știri pe site. Dacă mergeți aici, bam, secțiunea de știri, secțiunea de oferte. Nu uitați că avem un sponsor pe canal, apropo, Notcoin. Mâine vine Not. Aici s-a lăsat Bounce Beat-ul, binișor, 50 ceva de cenți, a fost 60 în target, asta probabil să fie 0002, 0005, probabil în regiunea respectivă, vine mâine Notul, aveți aici secțiunea de știri pe site, care o să fie din ce în ce mai
weekly, așa, în fiecare săptămână o să găsiți aici foarte, foarte multe informații. Da, nu uitați butonul de like, dacă vă place, îl găsiți aici, nu știu câte like să să dau refresh. Aveți Patreon-ul aici, desigur, în descriere, aveți danielță.ro shop-ul, aveți Xfiu, care este sponsorul acestui canal, un exchange de cripto unde românesc, ei fac acest event de la Pizza Day. El organizează, ok, puteți să vedeți asta, deci aveți linkul mai jos dacă vreți să testați platforma XFi. Au și un giveaway cu cei de la Tada de vreo 15.000, dar trebuie să intrați să faceți niște task-uri, nu știu, la ei pe site sau în aplicație. Aveți aici desigur NordVPN-ul, dacă vreți să cumpărați NordVPN, minus 60% reducerea NordVPN, găsiți aici pe linkul ăsta. Bybit vreo 20% bonus dacă vă înregistrați cu linkul ăsta pe Bybit și depuneți 100. Aveți eToro pentru acțiuni, ETF-uri, alea de care am vorbit mai devreme, le găsiți aici în regiunea asta. Toate astea sunt linkuri de afiliat. Și voi primiți ceva și eu primesc ceva, ca să știe toată lumea, adică nu mă ascund de treaba asta. Binance aici aveți același lucru dacă vreți să, nu știu, farmați, tranzacționezi pe futures, pe Binance și pe Bybit. Trezor, Ledger, pentru toate astea. Discord-ul aveți aici, tot. Mergem mai departe în analize. Începem cu ce avem aici, câteva superchate avem de pe 15 mai. Toate pe GME, memecoinul de pe Solana e pe Gate.io, mi se pare destul de mic, numai 100 de milioane de dolari market cap. Păi nu e mic la 100 de milioane. Azi vedem, GME USD. Hai să ne uităm un pic pe el. Revenim și la restul de analize. Nu plecăm, 2 ore 17 mai avem. Ce face BTC ăsta? Doarme. Unde doarme? Unde doarme? Bobby șterge mărciul ăla, că nu e mărciul corespunzător, Bobby. Șterge-l pe ăla, nu mai există. Șterge-l, e ăla de pe site. E linkul greșit. E linkul greșit de mărci, șterge-l. Okay? Șterge-l pe ăla, pune-l pe celălalt. Pune-l pe celălalt de pe site. Bun, deci GME aici, dacă ne uităm la GME USD, da, deja e prea târziu din punctul meu de vedere, ok? E prea târziu din punctul meu de vedere, ai 00143, 00143 regiunea asta, 00119, deja e prea târziu, trebuia să fii de aici în GME, adică tu vrei să intri în pump-ul ăsta? Nu ți înveți lecțiile, intri în pump de genul ăsta? N-ai vrea, ok? N-ai vrea. Aici era zona. Dacă ai ratat-o pe asta, va la revedere. Fie vrei să aștepți un pullback. Aici ești carne de tun în mare parte. Că poate să meargă mai sus, se poate și asta, dar din nou, aici ești cam carne de tun. Aici toți cei care au intrat atât de bine, aici probabil o să dea distribuție în range-ul ăsta. Eu nu m-aș atinge, sincer. Adică e prea sus. E prea sus. Ok, dar pare încă ok. Dacă aș lua o poziție aici, aș tăia-o dacă ar pica sub 6439, sub regiunea asta de aici. Okay? Dacă aș lua o poziție în range-ul ăsta pentru a rula mai sus, nu m-aș băga, sincer. Înainte, dacă eram băgat în el, da. O analiză, părere pentru Tectum. Ne uităm pe TET. Imediat. Bun, mersi Bobby, mersi. Șterge linkurile celelalte ca să nu le mai ai acolo. TET-USD, cred că ăsta e pentru Tectum. Cum îl găsim pe ăsta? Tectum. Cred că ăsta e. Tectum. Pe Gate, hai să-l facem pe Gate. E-Gold facem și Gold imediat. Hate mare pe E-Gold în continuare. Tot mențin că E-Gold măcar și ea va performa 150, poate 200 la un moment dat în timp. În Tectum, da, nu m-aș apropia prea mult de Tectum. Dacă ăsta e graficul final pentru el, nu-mi place. Adică nu-mi place. Pare că ăsta ulterior va face un nou minim aici sub 10. După cum arată momentan. Mai repede m-ar interesa Tectum sub regiunea de 15.37 aici. Mai repede m-ar interesa aici decât range-ul ăsta pentru Tectum. Nu-mi place. Zberiș pe Tectum, ok? Zberiș, probabil va continua aici căderea. Nu și-a ajuns la bottom. Ce aș vrea să văd pentru Tectum? Aș vrea asta. Bam. Și asta. Asta aș vrea. Momentan nu avem asta de la aia. Facem și Saga imediat.
Cel pentru live-ul de duminică și market update, ai cântat, nu ai vorbit, un real îndemn la trezire, de la mine mai puțin, de la viață mai mult. Much love, Ionuț. Much love, ok? Acest content nu este doar despre investiții, ok? Este despre a crește și ca persoane, în general. Că așa poți să și reușești în investiții prin a te înțelege pe tine mai bine. Că aici e greșeala pe care mulți o fac. O iau doar, da, în ce investesc, în ce fac, în ce dreg. Nu e. Dacă le separi, nu merg. Welcome to the moon. Trebuie să le înțelegi într-un totul. Welcome to the moon, Andrei. Încerc să ajung, dar nu promit. Ok, am citit-o pe asta la Bucur. Much la Bucur. Ești locomotiva noastră, ne ridici moralul mereu. Eu am mai trecut prin cicluri, înțeleg poate mai bine. Ne ridicăm, cred că, moralul reciproc aici, ok? E reciproc. Dar mersi de comentariu. Pare sui pe termen mediu lung. Hai să dăm sui. Sunt șanse de 10. Din nou am zis, miți, nu? Că asta e o greșeală pe care mulți o fac. Se uită doar la target-uri high când nu ești încă într-o zonă de bull. Nu ești încă într-o zonă de reluare de bull. Că poate ești într-o zonă de bull. Dacă te uiți la graficul ăsta overall. Dacă te uiți la sui. Încă e mic. Încă e de-abia plecat un pic aici. Ești încă într-o zonă de reacumulare aici. Trebuie să te gândești la asta. Te gândești la asta. Zona 1, zona 2. Ok? Dacă vine aici mai adaug. 0,76, 0,57. La asta. Unde vorbim de $10 sau alte targeturi? Păi trebuie să merge peste 1,43, 1,72. Măcar 1,43. Când îl văd peste 1,43 putem vorbi de $10. Până atunci nu, îți faci rău. Îți faci rău în psihic. Deoarece zici $10? Da, stai aici, faci asta în următoarele 6 luni. Uite așa, 6 luni. Stai aici, faci asta, faci asta, faci asta, faci asta, faci asta. Îți pierzi speranța? Bă, ți-o pierzi, deoarece tu aștepți $10. Și stă numai aici, în regiunea asta, și îți face un rect la un moment dat în 70 sau poate în 60, în 50. Și îți distruge emoția, îți distruge creierul, îți distruge tot ce vrei tu. Ok? Gândirea. Ce facem aici? Acumulăm sau nu? Îmi place sau nu? Bă, îmi place. Am făcut aia, îmi place tech-ul, îmi place ce cu mișcă, îmi place toate astea, market makerii, tot, am analizat eu economics-ul. Îmi place. Ok. Zona 1, zona 2. Bun. Odată ce poate ți l-a atins pe asta, odată ce îți urcă peste 1,4, da, putem vorbi de targeturi. Putem vorbi de targeturi după. Okay? Și le iei din aproape în aproape. Nu te uiți la 10 direct. Zice așa, următorul target 3. Ok, regiunea asta poate mai scoți un 10%, un 5%, habar n-am. Poate mai zici, ok, hai 5. Ok, mai dagi un 20%, mai scoți un 20% aici. Și apoi vezi. Dacă mai urcă, mai scoți până în 10. Ok, dacă n-atinge, asta nu e nici fel de problemă. Okay. Deci așa. Nu cumpără mai 10. Că așa nu, adică așa nu. Eu zic că astea sunt greșeli de obicei și sunt greșeli făcute de începători în mare parte, care își pun în idee că, mamă, targetul ăla se duce, face drege, când el ar fi trebuit să aibă o altă perspectivă de reacumulare, de zone de reacumulare, pentru ca mai apoi să aibă zone take profit când e cazul. Nu dețin GME, nu dețin GME. Daniel, ai vândut ce ai primit bounce beat? Nu. A fost mișcioceau, dar da, n-am vândut bounce beat-ul. Poate la 90. Nu l-am vândut pe ăla, n-am vândut nici precedentul rez, nu l-am vândut nici pe ăla. Vedem mâine Notcoin cum performează. De obicei, dacă mie nu mi-atinge targetul pe care vreau, nu vând. Dacă mi-atinge targetul de listare, nu știu cum au fost și altele din trecut, vând 50% și restul îl las. Ok. Saga, de exemplu, nu știu, dacă mă uit așa în trecut ar fi trebuit să vând 50% acolo, dar l-am pus la staking și nu prea mi-am luat mare lucru de la staking. Cum vezi PETH long term? Targeturi cresc că PETH cred că vine de blocarea pe PETH. Ia să ne uităm. Token unlocks. Fac și acel newsletter. Până plec în România, probabil să fie vineri, sâmbătă, rămâne de văzut prin regiunea respectivă. Până plec în România îl postez pe Patreon și probabil și pe site. O să fie și varianta free a newsletterului, pe care și acum o puteți găsi dacă vă faceți cont pe Daniel Niță. Există varianta free și varianta paid, în care acolo vedeți și portofoliu de acțiuni și portofoliu de bază și mai multe analize. Bun, hai să uităm aici la token unlocks pentru cine am zis? Pentru PETH. Pentru PETH, ia să vedem. E important de știut dacă vine un AEVO peste noi sau nu, nu? A zice că e important
Important. Am cam 20 mai. Pe 20 mai. 141% din circulating supply. Oio. Oio. Păi poate ar fi bine, poate să mai exclud un pic din poziția pe PIS. Uite aici, 2,13 miliarde de PIS. Adică 141 din supply-ul circulant în momentul de față. Adică îți dublează mai mult decât dublează supply-ul circulant. În 4 zile. În 4 zile. Deci da, momentan, nu știu, hai să ne uităm la PIS, dar momentan nu sună bine. Momentan nu sună bine aici pentru PIS. Bounce-ul ăsta pentru PIS, ia să ne uităm un pic. Era normal din regiunea asta de jos de aici, din 39 de cenți pentru PIS. Nu știu dacă pe Binance e cel mai relevant, dar era normală regiunea asta pentru PIS. PIS am intrat prima dată undeva în 45, n-am vândut aici, asta era target, aici ar fi trebuit să vând ceva. PIS mi-a scos o mare parte din poziția asta prin airdrop pe care l-am luat pe Wormhole. Ok, mi-a scos mare parte din poziția luată în 45. De asta am ezitat să zicem să vând regiunea asta de sus. Uitându-mă, în trecut ar fi fost o idee cât de cât decentă. Aici, problema pentru PIS e că vine în locul ăsta. Și probabil va avea din nou selling pressure. Cred totuși că ar putea fi cât de cât decent pentru un controlat pentru Chainlink. Dar având în vedere acest fapt, nu știu ce să zic în următoarea perioadă. Are doar 15% cât e? În circulație în momentul de față. Locked 85%, doar 15% are momentan. Doar 15%, asta nu-mi place. Deci asta nu-mi place la el. Asta nu-mi place la el. Asta nu-mi place deloc. La PIS aici. Deci asta e problematic. Nu știu, nu cred. Până când nu se deblochează mai mult din supply și văd o urcare mai importantă, nu cred. Dacă ar mai fi să adaug, aș adăuga probabil 20 de cenți pentru PIS sau sub 20 de cenți după pentru un DCA. Dar mare atenție. Mare atenție. Dacă nu v-a scos mare parte din investiție cu Wormhole sau regiunile astea de aici, mai complicat pentru el. Un pic bullish momentan, înainte pompează înainte de deblocare. Nu e extraordinar. Dacă vine aici 56 de cenți, e posibil să vând jumate. Bun, hai să te rog Golem. Dar pe termen lung ar mai putea încă să-ți acumuleze range-ul ăsta. 5 poate ar veni 20 de 5. Pe termen lung ar putea să mai facă încă o incursiune în zonele astea superioare. Ar putea dura luni de zile pentru zona asta. Vedem deblocarea. Dacă deblocarea nu are un impact mare, atunci vedem și urcă peste 55, atunci poate vedem un all-time high, dar până atunci vreau să văd deblocarea. Depinde ce fac cei care cu monedele, cine le deblochează. Ia. Ecosystem growth, 52%, aici, ok. Publisher rewards, private sales, doar 10%. Poate. Depinde foarte mult dacă vând cei din ecosystem growth, care probabil echipa, nu? Presupun. Depinde ce vrea să facă echipa aici. Te rog pe Golem. Mamă, Golem, n-am mai vorbit de mult de Golem. GLM, așa-l găsim sau? Golem USD. Sau Daniel Gala, te rog. Gabriel Tarate, facem Golem. Bun, pe Coinbase, cred. Aevo, ne-am uitat mai devreme pe Aevo. Cuțit în cădere nu mă coafează. Aevo. Dacă ar fi să cumpăr Aevo, aș avea 4 zone de DCA până în regiunea de 30-20 de cenți. 0.35 pentru Golem aici. Da, pare că a ieșit din range-ul ăsta, ți-a ținut suport ultima regiune de acumulare aici. Pare că ar vrea mai sus. Bine, Golem. Probabil cu timpul mai sus. Nu e rău. Ca și target, hai să vedem. Ca și target am avea regiunea de 1.03, 1.44. Da, cred să duce într-un dolar. Ar putea să ducă în dolar pe probabilitatea asta. Pare că reacumulează aici range-ul ăsta. Bine, Golem. Bun, mai bine că măcurile nu au că nu ai deblocări. Da, la majoritatea nu au, ceea ce e bine, dar asta ai avut și trendul ăsta, că oamenii s-au săturat, să vină deblocările astea, sincer, s-au săturat. Rio, please, aceeași chestie pe care au făcut-o în 2021, nu prea mai merge. N-am făcut saga, nu, urmează, facem, răbdare. Rio și Gala, nu? Nu știu dacă am uitat ceva. Imediat, cred că Gala facem imediat. Rio arată cam așa, cu coin de-abia s-a listat, Rio USD.
Da, Pita are deblocare odată pe an. Măcar asta. Vedem impactul la deblocare. Vedem impactul la deblocare. Și pe urmă putem analiza mai bine. Bun, Rio. Rio. Da, asta era analizat pe Rio. De aici a picat. S-a dus un pic mai jos 1.3 pentru Rio. Și acum asta. Bine, atâta timp cât Rio menține un 26. Ok. O reacție bună din nivelul ăsta. Bullish pentru Rio totuși 2, peste 2 putem vorbi. Dar bine, încă bine. La macro încă bine Rio aici. Cam asta era structura pentru Rio. Bun, am zis Gala și apoi ne uităm și pe X-Portal, Daniel Niță. Mă găsiți pe X-Portal. Pentru Super Chats. Gala, da, acolo cu Polkadot în aceeași oală. În aceeași oală ai avut prima ieșire. Niciodată nici măcar n-a putut să se 15 cenți. Aici în aceeași oală. Bullish închidere peste un 5 cenți acolo pentru Gala ar fi cât de cât relevant. Bine, probabil termen scurt undeva la 0.5, probabil 0.5 pentru Gala și ulterior probabil regiunile astea încă poți, adică ești în aceeași structură pe care ai văzut poate în Theta, dar Theta un pic mai bună structura decât Gala aici, dar cam același lucru probabil vei încerca range-urile astea pe probabilități. Un fel de dot, dacă e să o iei așa. Deci ai vrea un exit 0.14, 0.26 probabil. Și apoi nu știu, dacă mai testează regiunile astea ar fi chiar bine, dar nu cred. Bun, X-Portal, ne dăm pe X-Portal și apoi mergem pe o Saga, o Solana, ceva pe acolo. Bun, ia ce am primit aici pe X-Portal, ia să vedem. Pe Super Chat, pe Crypto. Un $4 aici, nu știu dacă ai trecut, că $5 e minim, trebuie să văd pe Explorer. Ce părere ai despre structura portofoliului meu? Nu pot să-ți dau o opinie despre portofoliu, că nu putem da sfaturi financiare. Risc mediu spre ridicat, ARB 29%, F 20%, 2,16%, DIM 12%, da. Tia Sui, Sei. Da, nu pot să-ți dau o opinie despre portofoliu, doar ce aș face eu dacă aș avea portofoliul ăsta. Bun, nici nu pot să citesc mai departe. Eu aș zice că e ok din perspectiva mea, dacă aș avea portofoliul ăsta și aș avea un risc ridicat. Da, mereu. Dar sfat financiar n-am cum să-ți dau. N-am cum. Bun, Saga. Dar structura nu e așa rea. Saga, bun, 2.29. Saga, până când nu urcă peste 3.135, Reg Baby Angel, iar putea încerca un bottom pe aici, pe regiunea asta. Vedem. Aș adăuga la Saga? Nu, e cuțit în cădere. Similar cum aș adăuga la ce am mintat, adică ce am mintat, ce am pus la stake pentru Saga. N-am adăugat nimic peste, adică ce am făcut acolo. Toate mutările mele le puteți vedea în timp real prin Patreon, am stat cu minte. Dacă văd aici un bottom, dacă văd o structură de genul ăsta, ceva, ar fi interesant să fac ceva de genul ăsta, care îți urcă înapoi în 2.9, îți pică în 2.4, îți urcă în 2.8 și putem vorbi de o poziționare încă o dată aici în Saga pentru a testa regiunea asta de 4. Momentan poate să fie o structură de bottom, ar putea, dar momentan de-abia un început de structură. Ulterior ai putea să te duci chiar până în 1.5. A zice că aici ai avea șanse mai mari să vezi o structură de bottom final. Dacă te uiți din bottom, un minus 80%. De obicei faci minus 80%. Aici pe Saga ai avea minus 71. Ai făcut minus 73. Deci undeva în regiunea asta putea încerca un bottom aici. Totuși, uite de unde s-a dus Saga. De unde a plecat Saga. Din regiunea de 0,04 cenți. 0,04 cenți pentru Saga și $2 și ceva. Imaginați câți bani au făcut cei din private, din seed, din astea, pe pump-ul ăsta de aici. Deci eu ți-a făcut-o bull market-ul. Dacă Saga să lista și ea la 5-7 cenți și până nu făcea asta. Nu era bine, Nu era bine. Dar market makerii n-a vrut. Nu au vrut market makerii să o listeze pe aici. Asta direct aici. Asta e problema. Termen scurt bullish, probabil vei încerca un pic mai sus dacă punem IMR-urile înapoi. Vei încerca măcar un 2-3, dar bunicuța i-a dat tata aici, vreau când arca peste 1.21, i-a dat tare. I-a dat tare și puternic. E-Gold, facem Heart, care s-a ținut bine, măcar uite, Heart e acolo. Pompează piața, pompează și Heart.
E gold un pic în lateral, am văzut că au anunțat ceva, X Foundation, X ceva, când mergem la ei pe Twitter, văzusem ceva pe acolo. Aqua Baby, ia să vedem. Cum găsim Multivers X. E hate mare, hate mare, hate mare. X Alliance, X Alliance aici. It's time. Introducing X Alliance, a new Multiverse X Community Accelerator. Bun, pentru comunitate. Perfect. Building, Community, Connections. Mă întreb cum merge. Solutions, Trust, Bridges. Success. Ok, X Alliance. Pare că, na, se dau granturi, nu? Cred. Se dau granturi. Asta face zona asta de aici pentru builderi, din ce am observat. Community Growth of Multiverse X, Fostering a Dynamic Environment. Da, e bine. Cred că a lipsit ceva de genul ăsta pentru susținerea ecosistemului. Cred că da. Cred că a lipsit ceva de genul ăsta, ceea ce e bine. Community Grants, am zis bine. Earning Opportunities, Impactful Initiatives și Community Contribution. Excellence.io. Mișto. Mișto, vedem ce iese din ea. Adică momentan pare ok. Avem ce iese din ea. Aici. X-Alliance DAO. Vedem că pare că e mai mult spre DAO. Bun. Hai, e-gold. Hai cu e-gold. Pe Binance ce s-a întâmplat aici? N-a avut tranzacționare pe momentul ăsta sau pe 4 ore? N-a avut volum aici, dar n-am făcut tranzacție aici? Ce s-a întâmplat? Între 39 și 7 nu mai există market making pe Binance? Foarte ciudățel. Și ăsta e GLD USD. Poate de asta. Deci pe partea cu USD a avut ceva gap acolo. Un gap zone. Bun. Da, pare că ăsta e pe ok pe USDT. Pare că pe USDT e ok. Bun, 40, da, pare că ți încearcă aici. Bine, aceeași formațiune, potențial bottom, un pic mai greoaie, dar dacă observi la macro, ce-ți face? Minim în urcare, adică nu e altceva aici. Îți face minim în urcare, atât timp cât menține 32 e minim în urcare. Dacă îți pică regiunea asta, putea face dublu subsol sau low. Dacă cam asta era oricum tentativa de retest aici, pe urmă mai sus. Da, în același range cu majoritatea pieței, cu Polkadot, cu astea, adică în acea zonă. Încă ai putea să vezi și încă mențin targeturile astea pentru când piața va performa. Dar încă ești acolo, încă n-ai spart structura de acumulare aici. Clar bear market, dar n-ai spart structura de acumulare. Acum, o să fie greu pentru Multiverse X, chiar dacă se ajunge aici, unde e un target normal. E normal targetul ăsta, adică nu e nimic wow. O să fie greu să treacă de all-time high și să mențină nivelul ăsta. Pentru Multiverse X, dar vedem ce se întâmplă, măcar să-l vedem aici în prima fază și vedem ce se întâmplă după, dar probabilitatea e să vezi minim în care și pe urmă regiunea asta, când? O lună, 2, 3, 5, 9, rămâne de văzut pentru Multiverse X. Am zis că facem și Heart, imediat ne uităm și pe Heart. Heart, ok. Pe KuCoin. Da, 14%. Măcar în tandem cu piața, știi ce zic? Adică a popat 14% Fetch, pompează 14% și Humans, ceea ce e bine. Humans asta e, trebuie să menține regiunea asta de 1.8. Cu dinți trebuie să o mențină pe asta, e structura pieței. Sub 1.8 închidere de weekly e periculos. Deci trebuie să mențină structura asta pieței, trebuie să menține bine aici. Deci vedem un peste 3. Peste 3 probabil vom vedea din nou retest în 5 plus pentru Humans. U ce mai face? Încă range bound. Trebuie să dea drumul la motoare aici. U, vedem că am avut pe gate, am avut aici o lipsă de lichiditate până în 6.1. Poziția mea este aici, pentru cine nu știe. Regiunea asta de 6 și un pic. În range-ul ăsta a fost poziția luată pe U, undeva nivelul ăsta, cel mai probabil. Am anunțat-o pe Discord. Dacă mai pică mai jos, vedem. Vreau să văd aici range bound în regiunea asta și pe urmă aș vrea să văd urcare măcar peste 9.4, 9.5, 10. Și atunci putem vorbi, desigur, înapoi la 15.
și all-time high. Dar asta ar fi structura, ok? Asta ar fi structura, să zicem așa, cât de cât decentă pentru you, dar are nevoie de ceva volum aici. Ai avut un seller aici, ai avut un buyer aici, ai nevoie de un volum un pic mai mare pentru. Succes ar fi un nou all-time high spre 20 de cenți și atunci am putea vorbi 20 de cenți, apoi picaj în 10-12, ținerea acestei zone și apoi mai departe. Dar asta ar fi o structură. Asta m-aș aștepta per probabilități de la U. Dacă pică nivelul ăsta, înseamnă că probabilitățile scad din ce în ce mai mult, dacă se pică nivelul ăsta de aici. Probabilitățile scad din ce în ce mai mult și desigur ai această inegalitate masivă. Ăsta e riscul. Riscul, recompensa. Ok, riscul, recompensa pentru you. Bun, ce mai vreau să facem? Footy gold, asta, ce ați mai vrea? Dim. Ne uităm un pic pe ceva analiză și ieșim imediat. Dimension 275. Bun, Dimension, da, am zis, trebuie să urce peste un 3.5, dar măcar la nivel micro vreau să-l văd peste un 3.04, nivelul ăsta de aici. Pare că va încerca nivelul ăsta. Dacă te uiți pe EMA-uri, când se urca peste 9.21, ți-a dat în cap băbuța aici. E diferit de data asta sau vezi, dacă te uiți la structură 9.21 EMA pe daily, același lucru, vrei să vezi 3.5. Da, măcar ai vrea să vezi regiunea asta 3.04. Până când nu-ți urcă peste nivelurile astea, orice bounce e similar cu aici. Adică nimic. O nimica toată pentru potențialul subsol, care ar putea veni sub 2. Bun, altceva am făcut, Saga am făcut și Dimension, ce mai interesant pe aici, eu l-am făcut mai devreme, Chainlink. Link, da, e long term play Link-ul, mai mult decât Pith, de asta Pith la mine în portofoliu de risc și Link e acolo, dar aș vrea Link în bază, clar, 1382. Dacă ne uităm aici, 1382 pentru Chainlink. Pare că ți acumulează regiunea asta de aici. Hai să-l ștergem să-l mai analizăm o dată. Care ar fi regiunea? 1228 am mai avea pe urmă regiunea de 11.4. Să menține nivelul ăsta pentru a rămâne bullish. Încă ok structural. Ai putea să vezi Chainlink spre final de ciclu, nu știu, 28, poate chiar 36, poate chiar all-time high. Rămâne de văzut. Dar bine. Bun, orice dip de dim e cumpărat de Ace. Poate are un plan, adică poate are un plan de DCA pe 4-5 zone, ceea ce n-ar fi neapărat rău. O părere despre A0, te rog, urmează să lanseze profilul DEX și e bridge către Ethereum. A0. A0 sperăm să nu că la 0, nu? Hai să ne uităm aici la A0. Da, ai avut un bounce A0 din regiunea asta. Da, asta era range, dacă mai țin minte pe A0. La regiunea asta, undeva între 71 și regiunea de 83. Cam asta, poziția dacă ar fi să fie, ar fi aici. Și apoi avea niște zone take profit pentru A0. Ar fi $1.02. Ți le zic deja, ar fi 1.22. Asta ar fi ale mele, nu este financiar. Apoi 1.40 și 1.5. Dacă aș poziționa aici, aș încerca să ies o dată ce merg spre nivelurile astea. Dacă observi minim în scădere, ar mai putea să-ți facă încă unul pe aici, pe undeva. Adică nu e încă o structură bull și ar putea să scadă din nou. Deci asta ar fi poziționarea, take profit 1, take profit 2, take profit 3, dar bullish. Bun, altceva. Am zis Solana, dar Solana e destul de simplu. Am destul de simplu pentru Solana. Dacă ne uităm, închidem Pith aici în locks. Solana bine pe daily, dar nu poți să ieși din groapă până când nu vezi urcare peste 165, da. 165, până când nu vezi urcare peste regiunea asta, nu, dar arată din ce în ce mai bine. Arată din ce în ce mai bine. Încearcă o remontadă aici, frumoasă. Teta și ea din ce în ce mai bine, 174. Bine, dar teta, destul de simplu, trebuie să urce peste 253. 253, mun, probabil înapoi în regiunea asta, 4 plus pentru ea. Bun. Am făcut ENA mai devreme. Am zis de ENA. O să vezi la reluare, dar... Hai să ne uităm și pe Bounce B să vedem ce a făcut. SEI, da, ne uităm și pe SEI. SEI am văzut, dar regiunea aia era pe SEI.
Da, ENA, bine, probabil va încerca spre 80, dar până când nu rea 80, încă în traiectorie bearish aici, ENA, dar binișor. De aici până în 57-50 ar putea fi un bottom. BBUSD, bounce beat, ok, 39, da, nu e prea fitness, adică ești similar cu alea care s-au listat și ar putea să facă același măcel ca celelalte. Ăsta ar fi bun peste nivelul de 0.45-0.5, închidere de 4 ore daily, aici peste nivelul ăsta. Până atunci intri în riscul ăla, știi? Gen, bam, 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 ok, ce ai văzut și până acum. Dacă rea zona asta nu mai e riscul ăla, știi că e riscul să facă asta mai departe. Deci asta pe bounce beat. Partisia, da, Partisia printre cele mai bune grafice care merg pe sub radar, printre ce s-a uitat până acum, Partisia MPC, printre cele mai bune grafice care s-au ținut excelent pe căderea asta. Excelent Partisia. Da, bullish în continuare aici Partisia, dar am zis că probabil va atinge niște rezistențe prin 44-47 aici Partisia. Dacă mai dă un potențial aici de bounce din range-ul ăsta, probabil o să mai cumpăr un reject, ceva Partisia. Bine, sub radar, bine, volum, no seller aici, bine. În piața și va reveni, probabil Partisia se va întoarce peste $1, destul de binișor. Manta nu atât de rău ca DIM și celelalte, se ține încă bine față de celelalte, adică nu ești aici în regiunea asta, totuși de la Manta aș vrea mai mult. Manta am double down unit, adică în regiunea de 1.5, 1.6, aș vrea să fac Manta peste 2, dar un pic mai bine decât restul, ce am văzut până acum, dar aceeași spargere de structură destul de slabă pentru Manta. Noi suntem remontada peste nivelul de 2, dar bine. Eu am vândut tot BB-ul la 0.4 că n-am încredere în el. Ok, da, se poate și asta, adică încă n-arată fitness, după cum vezi mai devreme, nu trebuie neapărat să reții. Am uitat de SEI, facem și SEI și cred că ieșim 2 ore 47 de minute. Deja 10 și ceva. It's late, sirs. It's late. 0.53. Da, dim asta, SEI același lucru. Adică același lucru pentru SEI, dar să vedem pe cel de pe Binance. SEI. Da, același lucru. SEI. Zona 1, atinsă. 0.54, 0.4. Același lucru. Acum, a spart aici trendul descendent? Nu, trebuie să urce, sau a spart spre regiunea asta superioară? Nu, trebuie să spargă măcar 0.64 ca să putem vorbi. Dar o reacție bună. O reacție bună din regiunea asta de aici pentru SEI. Vedem dacă face remontada. Devenim bullish pe SEI cu targeturi de alea mari. Dacă urcă înapoi peste un 70 de cenți, atunci putem. ARB, facem. ARB. Da, ARB, din nou în regiunea de acumulare, nimic de zis altceva despre ARB. Ietel. În aceea zonă. Zicea aici, mamă, îmi plângeau că n-ați apucat arbitru, mai s-a dus aici. Uite-l înapoi. Iotel înapoi pe arbitru în regiunea de acumulare încoată, sub $1, regiunea asta de aici. Din punct de vedere un preț mediu de $1 pe arbitru e decent long term. Ok, și din nou când vine în regiunea asta verde, din nou se întâmplă magia. 0.93 până în 0.76, regiunea asta de jos. Nimic altceva, regiunea de acumulare pentru el. RNDR. Pentru domnul Cătălin Capitanul. Bun, vedem aici RNDR. Render. Da, asta mult mai bine oricum decât piața. Bounce frumos de aici, volum, bounce frumos din regiunea asta, AI-ul încă e a thing, se pare, minim în urcare, frumos aici, maxim urcare peste regiunea asta, trebuie să mențină 9, sub 9 din nou bearish, dar pare că ulterior vrea măcar în sfera asta de 12. Cred că ăsta reacumulează, fie aici, fie mai jos, cred că ulterior îl vedem în 20. Aici mai vând 10%, 20%, aici mai vând 10-20%, rămâne de văzut. Dar strong, adică nu e niciun fel de spaimă, am intrat în ăsta aici, adică ce spaimă să fie. Am făcut mai devreme, te uzi la reluare, zice că e suficient pentru astăzi, am făcut destul de multe analize, nu știu, mai multe așa pe cea să văd dacă mai e ceva așa interesant, sui am făcut.
Bun, CS Dia, na, nu cred că face mare lucru. ULD, atunci face ULD aici. ULD USD. ULD. Și cred că închem cu el. Închem cu ULD. Da, încă nu e bearish pe structură. Încă nu e bearish pe structură, dar asta I'll wait it out. Încă aștept aici pe ULD. Nu e încă bearish pe structură. Bearish ar fi sub 3.8 pe structură. Momentan încă ok, menține aici, încearcă ceva. Am putea vedea un ultim pump, un ultim exit pump până iunie pentru el. Sperăm să fie aici, în regiunea asta, nu neapărat aici, dar probabil o să încep să execut din el. Vedem, momentan încă bine, minimum care. Sub regiunea de 4.3, sub regiunea de 3.7, bearish, pe urmă până în nivelurile astea de jos, dar până atunci ok, până atunci ok. În toate pânzele sus, ce face BTC la final de program? Ce face BTC-ul la final de program? Posibil să ne auzim duminică, dacă nu, oricum ne vedem miercurea viitoare, probabil miercurea viitoare nu o să avem live, vă aștept la Vintage, dar Bitcoin-ul din ce în ce mai bine, sperăm ca la Bița Day să fie în 70.000 Bitcoin-ul, după cum arată momentan destul de bine aici. Vedem weekly închiderea de duminică cum va fi, ok? Cam asta, piața arată bine, vedem dacă bounce-ul ăsta rămâne până la final de săptămână și e important să rămână până la final de săptămână. P-Box-ul și el aici, plus 10%. Interesant pentru P-Box. Mâine, țineți ochii după ora 7-8 ora României, deoarece vine un video pe aici pe canal, cel mai probabil mâine după ora 7-8, țineți ochii și pe Twitter, va fi și anunțat, un video făcut de Senia Melissa, primul ei video, încurajați-o desigur, dacă vă place, apăsați butonul de like pe acel video și pe acest live, desigur, dacă v-a plăcut până acum această discuție. Mâine o să am și space cu cei de la Tadat, așa pe la ora, cred că 6-7 ora României, dați-mi follow și pe Twitter, dați join pe Discord, avem și un sponsor pe canal cel la XFi și noi ne auzim desigur în următorul Much Love comunitate, aici până la final.
Money.